Ne-am înțeles unul pe celălalt, am știut ce greșeli face celălalt, pentru că noi am discutat și despre lucrurile poate mai întunecate ale lui sau ale mele, înainte să fim împreună și înainte să ne gândim că suntem împreună. O femeie, dacă chiar râde la orice și poți să o faci, îți dai seama când te place, știi? Și probabil că mi-am dat seama că mă place, știi? Și am mers din ce în ce mai mult în direcția aia. Da, momente grele? Toată ziua. Toată ziua, toată vara. Nu, au fost și momente grele. A mai fost un moment, dacă vrei să îl zic, momentul când am aflat că sunt adoptat și iar ăla a fost cel mai greu moment. Da. La asta mă refeream, că era emoțional. Emoțional știam, ăsta n-am e, permis știi? să zic nimic dacă Da. nu spun. Acum știi că e prima oară când, de fapt, Ai zis o asta. să vadă lumea pe bune treaba asta. n-ați Nu, zis asta, cred că nu știa nimeni. Ce ți-a găsit? Ce mesaj ți-a găsit? Da, dar o porcărie, dar e de mult, gen, e la începuturilor. Și un mesaj de la Buna, nu știu, n-avea nicio treabă, dar am zis, nu știu, m-am pierdut cu firea și am zis, da, în fața camerei, fix mesajul ăla era, 2-3 luni. Era o fată, mai știi? Nu. Te-ai supărat, nu? S-a dezgropat cadavru. Da. Nu mă amintesc, dar las că discutăm noi acasă. Și e foarte greu să-l vezi pe tatăl tău așa, pentru că tata de obicei e stâlpul. De obicei, nu știu, la mine așa a fost. Persoana în care eu am cea mai mare încredere că poate să susțină totul. Emoțional, financiar, fizic, tot. Adică tata duce. Și în momentul ăla pe care am văzut pe tata că nu mai poate să ducă, era să pic de pe picioare la propriu. Carmen, Da. ești însărcinată? Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge. Sunt foarte încântat că în acest episod am o prietenă nouă pe care am descoperit-o anul acesta și sunt foarte fericit să o am alături de mine, dar și soțul ei, Carmen Grebenișan și Alex Militaru. Bine ați venit la Vorba lui Jorge. Bine te-am găsit. Alex Militaru și Carmen Militaru. Bine, știu, toată lumea te știe de Carmen Grebenișan. Am vrut să zică și Carmen Militaru, dar acum n-a... Mă prezint în ambele feluri. Și mie îmi place mai mult Carmen Grebenișan. Tot așa o știu. Ai îndrăgostit de Carmen Grebenișan, că așa îți place să vezi imaginea ei, nu așa? Da, cumva Instagram-ul ăsta, știi? De vreo 12 ani de când o știu din online. Așa mi-a rămas în cap prima dată, Carmen Grebenișan. Încă o urmărești, nu? Da. Da. Dragilor, bine ați venit la Vladila aici. Știu că ați mai fost și v-ați uitat pentru tapet, pentru la voi acasă. Da. Mă bucur că avem gusturi comune și ce... L-ați spus, da? Da. Foarte frumos. Ce trebuie să știe oamenii care se uită, că locația asta e a prietenilor noștri de la Vladila și găsiți tapet personalizat, vă puteți face tapetul așa cum vreți voi, sau mobilier. Da. Vă servesc o figă? Light, normală? Sigur, light. Light. Da, Light. suntem la dietă după... Cum e după Survivor? Mai ții dietă sau nu mai ții? Trebuie, acum. Chiar după n-am ținut, dar acum... Acum trebuie. Te-ai M-am giftuit după Survivor mult. Am văzut multe postări numai cu mâncare, numai cu asta. Să știi că n-am mâncat non-stop, dar am postat mai mult despre mâncare, sincer. Da? Da. Eu n-am comentat, am lăsat în pace, n-am zis nimic. Băi, ușor mă cu mâncatul. Tu ai stat o lună, ce vorbești? Da, am stat o lună, dar cred-mă că era foame mare când am ieșit. Am mâncat de 6-7 ori pe zi. Eu n-am mâncat mai mult, dar am mâncat mai variat. Ok. Foarte variat. Ai încercat tot. Hai, bine ați venit la Vorba lui Jorge. Hai să facem un podcast frumos. Cheers. Vă pupăm, dragilor. Amazing. De unde să o luăm noi? De unde să o luăm? Să o luăm așa de coadă. De la prima de la prima întâlnire. Care a fost prima voastră întâlnire? Eu știu. O știi? Da. Acum nu mai știu. E din Control, Alex. Bine, da. Într-o seară la Control. A fost o întâlnire... De-aia nu-ți mai aduce aminte. Da, se poate. Carmen, cum se... Da. Că abia ieșisem, corect. Da. Deci nu eram... Nu băusem prea mult. Da. Ok. Adevărul e că nu ne-am întâlnit intenționat. Era neintenționat. Practic a fost primul nostru contact, să zic așa. Da. Ok. La un vernisaj la Control. La bibliotecă era. La bibliotecă la Control. Așa. Da. Și citeați o carte tare sau soft drink? Așa? Era o carte senzorială. Light, ok. Da. Da. Și acolo v-ați întâlnit într-un cerc de prieteni sau... Da. Într-un cerc de prieteni diferiți, aș putea zice. Eu eram cu iubitul meu de atunci și el era cu gașca de prieteni Zurli. Acolo s-a cunoscut Olteanu cu Ardeleanu. Da.
gașca mea de prieteni olteni toți cu, mă rog, iubitul ei și prietenilor din Ardeal, respectiv, cred că Moldova. Da, Exact. da, așa e. A fost o fuziune. Da, am interacționat așa mai degrabă vizual, dar abia după câțiva ani am reușit noi să discutăm în alt sens. Exact. Adică nu că am reușit, am ales. Păi, da, Da. nu că e ca și când așteptați câțiva ani intenționat ca să stați voi doi de vorbă. Asta s-a întâmplat în 2017 și abia în 2020 am ales să încercăm să vedem dacă mergem împreună, pentru că noi ne înțelegeam deja foarte bine ca și prieteni, Da. dar Alexina Voi un erați pic în mai aceeași nebun gașcă. așa. Păi cumva de atunci am început să ieșim împreună, ne-am împrietenit și am tot ieșit. S-a creat această fuziune în adevăratul sens al cuvântului. Ulterior ne-am dat seama... da. S-a împerecheat fuziune. Da, ne înțelegeam foarte bine și nu știam dacă o să ne înțelegem la fel de bine ca și iubiți, pentru că știi cum e, mai vorbeam de probleme eu cu el cu mine și am zis, măi, Câte probleme. câte probleme, ne-a dat seama, opa, oare, ce s-ar întâmpla dacă am fi împreună, dacă ar funcționa? Voi începuseți deja relația, dar nu știați. Era o relație, într-adevăr, de prietenie, dar nu se ducea în direcția exact. asta. Da, ne înțelegeam foarte bine. Și eu nu eram sigură dacă aș vrea cumva să schimb asta, că mă gândeam că poate s-ar pierde prietenia. Dar din contră, a devenit și mai faină. Înțeleg. Știi ce am înțeles eu din asta? Că voi ați început cu relația voastră după aia 3 ani. Da. Ați început înainte și după aia v-ați descoperit partea cealaltă, aia de dragoste din aia primii 3 ani. Știi, voi deja aveați relația stabilă dinainte să începeți. Cumva da. Păi da. Da. Noi ne cunoșteam deja destul de bine în momentul în care... Că voi descoperiți ce descoperă oamenii după 3 ani de căsnicie sau 5 ani. Sau... Oarecum, nici chiar așa că n-am dormit împreună, n-am stat foarte seama. mult timp Păi împreună. nu, vorba dar de ne-am ca și întâlnit des, discuții, sfaturi. Da. Și am funcționat. rămas plăcut surprins să ne dăm seama că prieten de-ai meu, prietene de unui prieten de-al meu, deja era prietenă cu Carmen și tot așa am început să ieșim, știi, din ce în ce mai des după momentul ăla. Că-s prieteni. Da. Să știi că sunt mulți la tine. mulți, da. Eu m-am șocat, sunt 30 mereu. Da. Deci sunt 30 mereu, Avem da. așa un grup, da. Eu m-am, Atipic. să zic, altoit. M-am alăturat acestui grup pentru că înainte eu eram doar cu Alina și câteva cunoștințe, să le numesc așa. Prieteni, nu, greu numesc un om prieten. Păi, și noi suntem amici. Că Sunteți prieteni, bine, că sunteți de mici. Da, suntem prieteni că suntem de mici, dar cum crești, nu mai rămâne la fel prietenia cu toată lumea. Da, dacă te întâlnești după 10 ani, la fel. Asta clar, da. Bine, noi ne întâlnim după 2-3 săptămâni, adică ne întâlnim destul de des și acum. E faină experiența asta cu mulți prieteni, eu n-am experimentat-o până acum, dar mi se pare interesant că se susțin mereu între ei și discută și își împart sfaturi și așa mai departe. Ajută, sunt și avantaje și dezavantaje. Comentarii multe și se bagă mulți în viața altora. Nu să știi. Nu, totuși. Nu. Na, Nu se mai face asta, într-adevăr. Acum 10 ani, când eram mai mici și nu ne dădeam seama de chestii, da, vorbeau mulți prost. Da. Acum sunt surprins plăcut că chiar nu mai există comentarii. Nu, dar nu mai există comentarii de genul fiecare are treaba lui. Nu, chiar S-au mai dezvoltat, s-au mai Da, copiat. toată Dar ce lumea ți-a a plăcut crescut. ție cel mai mult la Carmen? Adică în momentul în care te-ai gândit, băi, aș putea să am o relație cu ea, la ce te-ai gândit? Băi, sincer să spun, după ce ne-am împrietenit atunci și am început noi să vorbim, mi-am dat seama că era singurul om care, nu știu, chiar înțelege pe deplin cum sunt eu. Și Cum erai? nu, cum sunt eu, nu, dar la modul mi înțelegea și glumele și tot, mă făcea să mă simt bine și a mai fost o chestie, mi-am dat seama, adică de obicei, o femeie dacă chiar râde la orice și poți să o faci, îți dai seama când te place, știi? Și probabil că mi-am dat seama că mă place, știi? Și am mers din ce în ce mai mult în direcția aia. Și nu râdeam din complezență. Și nu râdea din complezență, chiar, râdea pe bune. Asta te zic acum, dacă erai confuz. Da. Da, frumos. Își și dai seama de unele lucruri, adică, mie îmi plăcea de ea, oricum îmi plăcea de ea, întotdeauna mi-a plăcut blondele, asta e clar. Dar n-am avut niciodată prietenă blondă până la ea, ca să ne înțelegem. Snap. Da. Vezi ce bine că te-ai făcut blondă. Da. Dacă te Altfel, cunoștea probabil brunetă, da. ok, bine. Nici nu cred că a fost vreodată brunetă, ce drept. Hai, în copilărie. La ce vârstă te-ai vopsit prima oară? La 14 ani. Știi, complet, platinat, așa cum te știm noi? Nu. Am început cu tot fel de nebunii, m-am dus singură, m-am vopsit singură din dulapul mamei. Am experimentat destul de mult. Dar după aceea, pe la vreo 16 ani sau 15 ani, m-am vopsit singură, m-am decolorat singură acasă, cu oxidant foarte puternic, nici nu știu cum a rezistat părul. Dar a ieșit alb. Bine, Platinat. nu știu câtă lume știe, dar tu ți-ai permis să faci chestia asta și probabil și că ai tăi nu erau acasă și... Ba nu, erau, acasă? da.
Da, atunci erau ai mei acasă. Ah, ok. Dar ai tăi când au plecat în străinătate? Eu aveam 18 ani în ok. momentul ăla. Când au Deci plecat? până la 18 ani chiar am fost cu ai mei. Cred că în ultimul an mama plecase mai devreme. Dar oricum ar fi, mama m-a lăsat oricum. M-a văzut în toate culorile, mă vedea că ies din baie altă culoare. Și aș cumpărase roșcat, un violet mai închis, avea și un brunet acolo, nu știu, a experimentat și ea, și avea și decolorant, cu care își mai făcea șuvițe. Și eu intram în baie și nu mai ieșeam câte 2 ore și ieșeam, ba blondă, ba roșcată. Și e interesant că mamei chiar îi plăcea treaba asta. Adică mă susținea, niciodată n-a zis, vai, ce ai făcut, Carmen, hai că le arunc, le ascund. M-a susținut, a zis, vai, da, ce frumos, ce bine stă, dar stă bine și așa, vai, dar stă bine și așa. Hai, Doamne, eu fac apoplexie când o văd pe Carina, că încearcă nu știu ce, vrea să facă nu știu cum, vrea să se vopsească, vrea să... Nu! Există nu, un 14 risc, ani, nu! există un risc, dar trebuie să încerci, na. Ca să vezi dacă e rău sau bine, singur. Degeaba zici tu nu dacă ea nu știe de ce nu. Trebuie să vadă ea că... Să lăsăm copiii, nu? Să facă ceva. Eu asta cred, acum nu am un copil, n-aș ști să zic, ar fi ipocrit din partea mea să zic așa, dar eu știu cum a făcut mama cu mine și eu simt că a făcut bine. Păi și când o să aveți un copil? Păi, dacă vrei să fiu sinceră, după mine, încă n-am discutat și cu Alex, dar după mine undeva în 2 ani, așa. Bun, să-mi notez. Și ce faci peste 15 luni, ai grijă, vezi? Mi-ar plăcea Programează. să iasă tot Zodia Rac, nu știu de ce, așa îmi place mie. Da, și mie îmi place racul. Dar și scorpionii îmi plac să știi. Și tu ești scorpion? Da. Wow, racul Da. scorpion. Da. Ce Nebunie. tare. Dar Da. nu e exact invers. Eu sunt Tu rac, ești ea e rac. scorpion. Da. Serios? Ea e Da. scorpion, da. Și Foarte tu pe ce dată ești născut? Pe 13. Noiembrie? Noiembrie. Cu Carina, cu fimea. Pe bune? Pe 13? Da. 13 Wow. noiembrie. Da. Da. Wow! Și tu ești în iulie, bine. Tu Da, ești 29 iulie. exact. Tu 29 ești ultima zi, eu prima zi de rac. 22 e ultimul. 22 e? Da. Ah, ok. Și la mine taică meu e rac pe 1 iulie. Tot. Adică eu m-am Și înțeles taică-mi bine era pe mereu. 22 iulie. Da, da. Mamă. Da. Sunteți... Da, și la Un noi grup rac mare și de raci. scorpion. Dar nu mai semne de apă, serios, avem în familie, dacă stau să mă gândesc. Mai cât ce e? Pește. Da, e pește. E pești. Pești. Hai mă, că e ok să mai zici. Am exclusivitate la vorba lor. Mama, Carmen, e pește. Tare. Da. Descurați. Mă scuzați, mama sacră. Mai mănânci tu... Tanti Luci, ce-ți gata. gătește? Pește. Dar chiar îi place pește. Da, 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 e foarte multe Da, place jur. peștele, nu stau vrea Da, să mergem da. la pește. Și ce-ți gătește mama socră? Băi, sincer, acum ultima oră, după ce ne-am întors din vacanță, ne înghețase congelatorul, l-a dezghețat, a văzut o pulpă de curcan, a lăsat-o până a doua zi și ne-a făcut o supă super bună și salată de beof Da, de cu beof. curcan. Atenție, vă rog. Wow. Salată de curcan. Salată, da, de beof cu curcan n-are sens, da. De-aia am și zis, atenție, vă rog. Da, la noi se mai practică, cel puțin în Ardeal se face mult și cu pui. Știu că e cu vite, că na, beof, La noi dar... se face fără băf. A, Se face fără vită. Ok. Salată de Veche. băf fără băf, noi așa îi zicem. Mă. e Păi cum lungă. să-i zici? Da. Da. Cum să-i zici? Că nu. Da. Made din România. Dar cum o strici pe mama socră? Uh, Și tu o strici, auziți? Era să zic bă. Dar auziți, da. Auziți, da. nu vă Da, spărați. Da, întreabă ea cum o strigă pe maică. Tu cum o strici pe mama? Nu vă socră? spărați. Nu-i zic, nici eu nu pot să zic. Nu pot să zic doamna Florina, că e prea formal. Dar de Și în câți ani același- sunteți căsătoriți? De 3 ani, de câți? Din 3 ani. 2021, nu? Nu, 2021. 2 ani, dar stăm în casă și suntem împreună din 2020, Da, februarie. să se știe. Mi-aduceam aminte și ziua, dacă nu te uita așa. Nu, Și... Da, de 2 ani așteptam suntem. să zici și ziua, că ai zis. 14. 14. Da. Da. Bun. Wow, Și ai transpirat un pic. nu. Mă gândesc ce mai mi-au ăștia, că mi-au furat bicicleta mai devreme. Bun. La bloc de aici? De la... Da. Da, din curte. Curtea blocului. Din curtea blocului, da. Tu lași așa, mă. Vezi, vina ta. Păi da, mă, e curtea blocului, nu e curtea lor. Curtea noastră. A venit cineva cu curier sau... Nu, Are- azi noapte, pe la 11, Ah, așa. Am și poze cu el la... Haide, lasă vrăjeala, zi cu Așa. socrela, așa, zi. Păi cu auziți vorbim. Auziți, să rămână, mulțumesc. Da, nu, adevărul e că e greu. Tu cum? Tu ai putea să E- strici într-un fel? Băi, din nefericire pentru mine, nu mai trăiește mama pare Ramonei, rău. dar nu știu, eu...
Pe Eu, lume. din ce am observat toate lucrurile astea cu, nu știu, generele să-i zică mamei, soacre, mamă sau așa, se practică din comunism, așa mi se pare mie, așa am văzut și toată lumea, nu judec, dar chiar e o concepție de asta care a plecat de acolo și nu știu, te apropii cumva, dar parcă nu-ți vine neapărat să zici, acum pare rău, dar Eu îi mai zic mama Florina. Nu, cumva le-am combinat pe toate. Frumos. Da, că mi-e mai ușor, că tot o simt ca o mamă, adevăr că chiar o simt foarte apropiată și mi-e greu uneori să zic doamna Florina, nu pot, parcă nici nu o simt aproape Da, și în același nu- timp nici nu-ți Florina vine. nu pot să-i spun. în schimb E- cu taică să o pot să vorbesc cu Marcel, adică vorbesc normal. Da, Da. așa e. Eu pe taică nu pot să stric bebe. Nu. Nu pot, nu vine. Domnul bebe. Nu, tot auzit, zic. Tata bebe. Nu. Tata bebe. Tata bebe, da. Mama bebe. Florina pot. Deci pe asta sigur o pot. E dificil un pic, e ciudat, dar e dificil. Vă zic eu când o să fie totul foarte simplu, când o să vină copilul și o să strige copilul prima oară și o să-i rămână cum strigă copilul. De obicei acolo scăpați. Bunii, Cuplurile da. cum e strigat-o? Maia! Da. E simplu, știi? Adică na, e mai... Da. Bunii Make Flori. sense asta. Bunii Flori, da. Da. Și bunii Luci. Pe asta mă gândeam, că tanti Luci merge. Tanti Luci, da. Așa o strigam eu pe mama când eram mică. De ce? Vedeam copii în fața blocului că o strigau pe mama, practic, să o întrebe dacă mă lasă pe mine afară. Și strigau, tanti Luci. Și eu ziceam la fel, tanti Luci. Vă rog, mai lăsați-mă pe afară. L-am strigat și odată pe data Nenatache, mi-am luat o bucată. Nenatache, am fugit. Am văzut nordul instant. Da, a fost frumos, mă. Și voi cum ați crescut? Tot așa hardcore ca pe comunism? Pe Sau... străzi. Nu. Sincer, da. Doar afară, la joacă, pe bune. Adică... Adică Că ați tot sunat altfel pe străzi, nu? pe străzi, că stăteam toată ziua, de dimineață până seara, nu știu, pitulatea, victorie, fotbal. Copilărie orice. autentică. Copilărie autentică, la țară, la bunici, în vacanță. Am avut oarecum o copilărie destul de asemănătoare. Părinții Da. au lucrat cam în același domeniu. Da. În Exact. ce domeniu? Decât material de Materiale de construcții. construcții, fix firmă- același da. domeniu. Amândouă? Da, asta ni se pare și nouă. Da. Magazinul lor, adică propriul lor Da, business? Da. fix același business, fix început în aceeași perioadă. Taică s-o poate un pic mai devreme, Da. dar nu cu mult, cu un an. Și, na, Și tu nu lucrai acolo la magazin? Păi am fost în vacanța de vară când începusem să mai crești și mai ales apoi când intrasem la facultate și veneam vara acasă, mergeam. La ciment, dă-i, la Da, La și eu. Ipsos, la Căram, Regips, la da, de-alea. oaleu, da. Da. Căram. Băgai, nu? Te Dar punea. îmi plăcea că începuse să mă lase să merg și cu mașina, știi? Și plecam cu mașina în cursă și la un moment dat am plecat cu vreo 3 palezi de... Nu mai știu de ce. De polistiren. Și nu te-ai mai întors. Nu 3 palezi, mulți. Erau pus mulți pe o dubă de aia descoperită, știi? Și la vreo 2 km de depozit, nu crezi că am rămas, au căzut toate în mijlocul drumului. Am tras așa pe dreapta, mă uitam. Îl sun pe taică meu, vezi că... Ți-am zis că de-aia nu-ți dau mașina. Dar nu Avea era 18, vina mea. nu? Nu. Asta era ultima. Și povesteau, și Da, ziceau. da, și ziceam. Da. Da. Și practic s-a terminat livrarea, n-a mai... Practic, nu, s-a dus altcineva. Dar nu să zic, vina mea, nu legaseră o chingă cum trebuie. Adică chiar nu era vina mea, da. Era vina mea că am fost acolo. Respirație. Da. Începuse, te pregătea de relație, tatăl tău și nu știa. Da. Tu mai ai frați, surori? Nu. Nu, nici tu nu mai ai. Ba da. Bă, tu mai ai. Mulțumesc. Bravo. Da, mai am un frate mai mic cu 6 ani, cât are eu am 31, 25. Am făcut bine calculul să nu fac greșeli. Bine. Inerția. Da. Da. Tot timpul am văzut fratele mai mic, dar acum e chiar mare. E o diferență mică între el și Alex, dar eu nu pot să-l văd pe aproape. Adică e greu pentru felul în care eu proiectez ideea de fratele meu mai mic, să-l văd acum că e la o distanță Bărbat de... 4 ani, mă. N-are 25 împliniți. Are. N-are. Ba da, 7 mai are. Da? Bine. 3 ani jumătate diferență. Da. Și îl sfătuiți, îl băgați în ședință, Nu prea vrea să fie băgat în ședință. El e diferit de mine, e un pic mai introvert. ok. Nu răspunde la fel la toate... Stă în București sau... Nu, stă în Londra. Stă în Londra. Da. Și ce faci acolo? Stă cu ai mei momentan. E super introvert. Introvertit, că mă ceartă lumea că zic greșit. Introvertit. Și Introvertit. nu lucrează sau nu... A lucrat, dar nu-i prea place. Îi place să citească toată noaptea până dimineața și pasiunea lui e cumva filozofia.
și vrea să devină filozof. Practic a terminat psihologia și vrea să facă tot un master în psihologie. Da. Și apoi să Cred că profeseze e în un zona pic asta. artist. Dar cum l-am simțit eu. Și nu își dorește un cabinet sau ceva să ne... Nu știu, că i-am propus toate ideile și am zis ok, nu mai vreau să-l stresez, vreau să-l las și o să vină de la el și am zis că dacă ai vreodată nevoie de mine o să te susțin cu orice ai tu nevoie. Pot să te ajut, că deja am și eu niște relații și înțeleg niște lucruri și poți să apelezi la mine. Și a zis că ok, când o să aibă nevoie mă contactează. Ce tare. Da. Dar s-a pierdut legătura, îți dai seama, dacă el stă acolo de atâția ani, nu mai e la fel Adică ca și ce cum ar fi înseamnă? fost. Uite că nici nu știu să zic, dar din Cred că 2017, 7 ani. din 2017 sau 18? 6-7 ani. Cam așa. Ceva de genul, 6 ani, cred În că 2017 M-am tu mutat te eu la mutase la București și el era deja de un an. Deci Da. 7-8 ani cam Da. așa au de când stau toți acolo. Adică maică-sa, taică-sa și Andrei. Eu, na. Alex știe. Știu. Alex calculează. Alex e cu E socotelele. cel mai bun cu- calculele. Nu, chiar e foarte bun, am încredere mereu în el. Și nu te-ai gândit să deschizi un magazin de materiale de construcție la București? Bă, la București nu știu dacă e... Nu întreabă. Nu e treabă, nu cred că ai loc de marile marketuri Da. în domeniu. Da, acolo business-ul încă funcționează? Acolo business-ul funcționează bine și majoritatea business-urilor în orașe mai mici, cu capital, chiar funcționează bine. Dar aici în București, nu știu, sunt prea multe și nu are sens, nu ai pentru cine să oferi. Da, e totul E, nu știu, hipermarket. tot exact, de- hipermarket, e mult mai comod, nu înțeleg ideea de business local, cumva. Da, sunt alte relații acolo. Și sunt și alte relații, într-adevăr, adică, e un business început poate de 30 de ani aproape. Da. Wow. 30 de ani, fix 30 de ani anul ăsta, că acum mi-am dat seama, 93-2023. La mulți ani, Tata, domnul Bebe. Bebe, că n-am putut iar să zic. am zis eu. Da. Ah, ce frumos. Am întrebările lui Jorge pentru voi. Wow. Haide. Vreau să răspundeți cu da sau nu. Vă uitați la camera voastră, aia din dreapta Care e e a camera ta, Alex. noastră? Da, mi-am dat Asta e seama. camera ta. Ok, răspundeți cu da sau nu. După aia Vezi că dezvoltăm, suntem da? sinceri, bine? Da. Am văzut și ca Victoria Beckham. Aha, da, chiar, da, doamne, l-am Ce văzut s-a și eu. întâmplat? M-am uitat, spune Trebuie să întrebări. vedeți, nu, Da. e un documentar pe Netflix cu Beckham. Da. The Beckhams. Cu Da, viața e lui mișto. Beckham. E, Chiar e tare. Ne uităm. da, trebuie să vă Eu uitați. m-am uitat deja. E de cupluri, așa frumos. Întrebările lui Jorge. Răspundeți cu da sau nu. Ai luat vreodată bani din portofelul soțului sau soției, fără să știe? Nu. Ți-a găsit vreun mesaj neadecvat în telefon? Nu. Da. La mine nu. Adică mie nu mi-a găsit. Ca să se înțeleagă. Cheltuiește Alex mai mulți bani decât tine? Nu. Nu. Nu Ce știu. mândră zis? Nu. Nu. El nu știe cât cheltuiesc eu, asta e toată chestia, știi? De asta nici nu cred că a răspuns. Ah, ok. Da. Da. Ai suferit că nu ai câștigat Survivor? Nu, am fost foarte fericită că am ajuns până Da acolo. sau nu? Nu am suferit. Tu ai suferit că n-a câștigat? N-am suferit, sincer, dar m-a durut. Hai că e bun asta. Carmen, Da, ești însărcinată? cu tascuri. Nu, Na, mai zic ceva acum. nu sunt, nu. Excuse-mă. Nu încă. Alex, E însărcinată. a vrut vreun prieten să ți-o fure pe Carmen? Nu. Nu prieteni. Nu, prieten. Nu prieten. Păi da. Carmen, te-ai ofticat că prezintă Alina Ciușan Love Island? Nu. Nu, chiar deloc. Am fost foarte fericită, nu știu cum să zic. Te-ai mai aduce la Survivor? Nu. Ai mințit vreodată la Survivor? Nu. Nu, chiar nu. Ce ți-a găsit? Ce mesaj ți-a găsit? Na, dar o porcărie, dar e de mult, gen, e la începuturilor. Așa. Și un mesaj de la Una, nu știu, n-avea nicio treabă, dar am zis, nu știu, m-am pierdut cu firea și am zis, da, în fața camerei. Fix mesajul ăla era. 2-3 luni. Era o fată, mai știi? nu. Te-ai supărat, nu? S-a dezgropat cadavru. Da, da, da.
Nu mă amintesc, dar las că discutăm noi acasă. Da. Eu plec în dreapta și Ce? Zic, nu am vrut să zic. De ce ai zis, mă? Că ți-am zis să fim sinceri. Păi n-ai zis tu, baby, că să fim sinceri. Da. Te-am mustrat cu știința și zic, da, ei, nu mai contează. Dar Trebuie să jur, fiu parcă sincer. știa camera. Mai că zic. Te-a fixat, te-a fixat. Da. Deci voi, practic, trăiți așa o relație foarte frumoasă de tineri căsătoriți Da. și vă trăiți tinerețea foarte relaxați. Da, adevărul e că ai Chiar dreptate. da. Așa e. E fain că s-a transformat-o dintr-o prietenie și oarecum, nu știu, noi ne-am înțeles înainte să fim împreună. Ne-am înțeles unul pe celălalt. Am știut ce greșeli face celălalt pentru că noi am discutat și despre lucrurile poate mai întunecate ale lui sau ale mele, înainte să fim împreună și înainte să ne gândim că suntem împreună sau că ne dorim să fim. Și cred că asta ne-a ajutat mult de tot. Dar în momentul în care am ales să fim împreună, că adevărul că am ales. Da. Am discutat și am zis, hai mă să dăm o șansă la chestia asta, dar n-a fost atât de discutat treaba asta cât am zis să ieșim la un date și vedem ce se întâmplă de acolo. Alex era un băiat mai petrecăreț așa și mie mi-era un pic teamă că, deși și eu sunt o fată petrecăreață și acum sociabilă, asta e vrut să Asta e fix asta, vreau să zic. dar îți dai seama că eu am nevoie de cineva care să mă completeze. Și dacă e la același nivel, cred că mă bat cap în cap și voiam să am cât de cât o siguranță. Asta e adevărul, femeile au nevoie de siguranță înainte de orice. Dar adevărul e că, deși era așa, în momentul în care noi am fost împreună, nu s-a întâmplat vreodată vreun moment în atâția ani și în atât timp să ne înșelăm unul pe celălalt sau să facem lucruri necurate care după aia să existe, să creeze tensiune în relație. Și asta înseamnă foarte mult. Asta clar, niciodată. Adică n-am simțit-o. Eu, înainte de să fiu cu ea, eram gelos cumva, ca om. Și cu ea la început, îți dai seama ce era în Instagramul ăla, 600.000 de followers și mesaje și tot am trecut peste asta, adică am înțeles-o foarte ușor. Niciodată n-am avut probleme de genul, sincer. Ai trecut cu vederea la propriu. Am trecut cu vederea, păi n-a ce să faci, că până la urmă dacă nu e ea de vină, așa nebun sunt mulți care scriu, știi? Nu, adică ai trecut cu vederea. Am trecut și cu vederea, clar. Mai Pentru treci cu siguranță. vederea. N-ai ce faci. Ai dat o geană. Da. Dar adevărul e că am lăsat și eu să vină lucrurile așa, pentru că am simțit să... Mie îmi place să mă pun în locul celuilalt. Știu că e dificil pentru o persoană care nu are nicio legătură cu lumea asta, mai ales că el nu interacționase cu persoane din lumea online sau persoane mai cunoscute, cum am fost eu în perioada aia, și nu știa cum să ia lucrurile astea. Eu am fost drăguță cu toată lumea, adică pot să ating băieții fără să am o problemă, pot să-i salut, pot să-i sărup pe obraz sau să-i îmbrățișez, și el nu era obișnuit cu treaba asta. Și am zis, stai, ai răbdare, o să vezi că nu se întâmplă nimic, nu e nimic. Eu nu mi-am schimbat stilul, pentru că eu nu mă schimb pentru nimeni. Atât timp cât eu știu că nu greșesc și nu vreau să deranjez în niciun fel, n-are de ce să se schimbe comportamentul meu. Și între timp s-a convins și el că nu e nicio problemă la mijloc. Dar a durat ceva. A fost de lucru. Recunosc că a fost de lucru și de multe ori am simțit că, măi, poate o să rămână la fel de gelos mereu. Dar, ce să vezi, încet, încet chiar s-au estompat toate acele accese de gelozie și a devenit ceva firesc acum tot ce se întâmplă și îmi place foarte mult. Firesc, Hoca nu e chiar așa, adică nu are... Nu, la firesc, la modul că e ok. Stai, că încă n-a trecut peste, da? A devenit ceva firesc. Nu, ceva firesc, adică nu mai avem discuții pe Dar tema nu mai asta. avem discuții pe tema asta deloc. Adică Am avut discuții pe tema asta, însă. Păi da. mai aveam discuții, Da. îți dai seama. Dacă eu nu le înțelegeam și, mă rog, acum 3 ani aveam 25 de ani. Adică, nu... Aveam impresia că cu oricine vorbește există ceva, ceva. Așa era în capul meu atunci, știi? Mă rog, s-a trecut repede peste lucrurile astea. În 3 ani. Dar în timp, cumva, nu la 3 ani s-au estompat așa frumos. E de lucru în orice relație. Nu cred că e cineva care se potrivește perfect cu altcineva și totul e perfect toată viața. Nu există Asta treaba clar. asta. Da. Nu există. Da, dar cel mai mult m-a ajutat la Alex că, băi, și dacă eram supărată sau eu mă supăram, schimba subiectul instant și mă făcea să râd. Nu știu cum trece el peste lucrurile astea, că eu eram mai supărăcioasă înainte. Acum, și eu trec mai ușor. Dacă ne ciondărim un pic, ne împăcăm repede la o oră, distanță maxim. Cine vine primul? Eu cam vin Dar eu vreau să vină el, dar aș putea să vin și eu și uneori mai vin. și ea vine, dar nu vine așa direct, știi? Face o ciorbiță. Fix aseară, știi? Ne-am trezit, de fapt ieri dimineața, nu știu, ne-am trezit, nu mai știu ce s-a întâmplat, am avut nu mai știu? o mini ceartă, în fine, după aia iar ne-am împăcat, a fost totul ok, am fost la sală și apoi seara nu știu ce s-a mai întâmplat iar așa. A vrut ea să mai ieșim în oraș undeva, eu eram obosit mort
Și, nu știu, m-am dus în cameră, am stat acolo și dintr-o dată face, vrei o ciorbiță? I-am dat un mesaj, vrei ciorbă? I-am făcut poză. Da, în mare parte eu vin. Da. Și asta Deci era. și El ție- cedează și chiar e foarte înțelegător și are multă răbdare cu mine. Și eu am avut cu el, dar chiar are. Adică eu, cum mă vedeți voi așa drăguță, eu de multe ori sunt foarte nervoasă. E greu să duci toată anxietatea media în cârcă. Da. Pe mine să... Da, adevărul e că de multe ori tot ce se Da. întâmplă în online se acumulează, că suntem oameni și e firesc să Dar absorbim. ce se întâmplă în online? Comentariile care vin, eu pot să le blochez, dar în același timp mai lucrează în subconștient sau îmi creează o mică anxietate de care eu uneori nu mai sunt conștientă, doar sunt agitată și atât. Și cel mai trist este că de cel mai multe ori ne descărcăm pe omul de lângă noi, pe omul pe care îl iubim cel mai mult, care ne este mereu acolo și este prima noastră interacțiune. Da, bine, asta și părinții când eram mici, pe cine să bată? Sincer, acum, te enervezi la muncă, pe cine bați? Pe vecin, pe coleg? Da, bați bine, pe asta nu e o fito, scuză, repede. dar în același timp recunosc că m-am descărcat pe Alex fără să conștientizez. Adică îl întreba, de ce pui ăla acolo? De ce faci aia așa? Și la mine Lucruri la mărunte. fel. Și Adică tu erai obișnuit de acasă. Da. Nu se părea aiurea. Da, asta da. Da. Și am zis, Da. Mai zic? Nu mai zic, asta e nimic. Da, dar a început și el să mă înțeleagă și chiar îi mulțumesc pentru asta, pentru că știu că sunt o persoană dificilă de multe ori. Deși înțeleg foarte multe, nu știu, uneori sunt nervoasă și mă întărât așa și nu vreau să mai accept nimic. Da, și task-urile, pe care le are zi de zi, știi? Adică acumulează foarte multe și trebuie să refuleze undeva, știi? Cu asta e însărcinată, da, am înțeles. Da, cu task-urile. Da. Da, Task-uri. comunic foarte mult cu multe persoane, e multă informație, nu sunt task-uri dificile, dar sunt multe și atenția mea se duce în scurt timp într-o parte într-alta. Și asta creează anxietate. Adică subiectele despre care vorbesc cu oamenii pe WhatsApp, că acolo se întâmplă majoritatea lucrurilor. Companii, business, tot treci de la una la alta, cineva Absolut vrea ceva tot de ce la se întâmplă. tine. Exact. Cunosc. Și îmi creează anxietate. Și la un moment dat, dacă el mă întreabă ceva foarte ușor, de unde mi-e bluza? Zic, da, tu nu știi că nu, eu trebuie să ți le pun. Adică că nu mai chestii de genul, știi? refulez în direcția, zic, scuze, să mă stresează lucrurile din jur. Da. De exemplu, O să după ce... vină- Spune. vină Tu o- ești șeful. Nu, ei sunt șefii, nu eu. O să vină momentul când o să delegi. Și când o să delegi o parte bună din lucrurile pe care le faci, că asta e tricul la oamenii de business. Când faci pragul de delegare. Să las controlul. Da. Și în momentul în care începi să delegi și conștientizezi că timpul tău e limitat și atunci lași pe alții să-și facă treaba și tu să faci cel mai bine treaba ta și îi fac foarte bine, unii chiar fac mai bine decât noi treburile pe care le fac, atunci în momentul ăla o să te relaxezi. Eu mai deleg, dar tot mie îmi place cum le fac. Adică eu știu cel mai bine cum îmi fac treburile mele, mai ales tot conținutul ăsta pe care noi îl postăm, trebuie să fie autentic, să ne reprezinte. Și aici, într-adevăr, ia mult timp, că nu toate se întâmplă ad hoc. Pe mine mă deranjează comercializarea asta. Chiar dacă am campanii și eu, trebuie să mă reprezinte, trebuie să simt produsul, am nevoie de timp să o gândesc, să văd cum mi se potrivește mie. Și uneori timpul ăsta nu mai este, pentru că se alocă și relații personale și a încă unui business și așa mai departe. Și mi-e greu să deleg. Asta este concluzia. Mi-e greu să deleg. Nu mi-am dat seama. Am simțit, îți dai seama că asta era. Din moment ce te acaparează toate lucrurile, înseamnă că nu delegi. Da. Mai gândește-te la chestia mai asta. gândesc, să știi, Te mai chiar mă gândește-te mai- că poate sunt chestii pe care poți să le delegi Da. astfel încât asta poate să facă altcineva, asta poate să facă tot aceeași persoană, asta 5 lucruri dacă le face cineva și le mai faci tu, Deja ești eliberat. deja, Așa. da. Probabil că nici nu a dat momentan de oamenii ăia în care să își pună 100% încrederea Oamenii și să o vin. ajute, știi? Oamenii vin, exact. În momentul în care ești pregătit. Adică ea, decât să-i zică unuia să, nu știu, își pune acolo toată baza și la o greșește, mai tare se enervează după aia. Este adevărat, da. Preferă să facă Așa ea, e. să vină mai greu rezultatul, dar să știe că, sigur ajung acolo. Da, Pentru traducere, dar chiar așa e, fix. da, eu știu. Așa e. Asta e înainte să treci pragul ușii. Da, sunt acolo la limită, deja bat la ușă. Da. Te simți, pentru că așa e. La un moment dat cedezi în sensul că începi să apreciezi mai mult un pic de timp decât dacă a greșit cineva ceva. Exact. Pentru că ce crezi? E normal Timpul să cel mai greșești. E normal că o să greșească o dată, de 2 ori și după ce nu te enervezi și explici, uite, eu fac așa,
imediat oamenii să vezi ce repede se adaptează și să știi că sunt oameni care poate să fie mai buni decât tine. Cu siguranță există, da. Da. Și chiar vreau să vină oamenii ăștia la mine. Fac un Sigur anunț. sigur vin. Vin Da, pentru cu că siguranță. e... O să-i atrag în momentul în care simt eu, Da, în care sunt deschisă. da, pentru că, na, așa e evoluția, mereu e... Externalizăm. Da. La un moment dat, Și tu, Alex, cu ce te ocupi? Băi, am încercat mai multe, am terminat farmacia. Așa. În domeniu, am prins fix atunci când începuse pandemia și am zis, hai mă să ies din casă. Și m-am angajat, am lucrat la Helmnet Așa. vreo 8 luni. Reclamă. Da, mi-am dat seama. Bun. Apoi avem un prieten comun, nu știu dacă îți mai aduci tu aminte, am lucrat la... Andrei. Cu Andrei, da. Așa. Am stat la el ceva timp și acum, în ultimul timp, ne ocupăm... Hai mă, că pe Andrei putem să-l promovăm, Ce Andrei? Autonorde, care... Nu știam. Păi că da. sunt prieteni. Da. Noi suntem prieteni, da. Da. Super. Și am stat acolo ceva timp și mi-a plăcut, doar că, na, Că era... vreți mașini din Germania. Dacă vrei rezolvă. mașini din Germania, încă iau 10%. Eu nu iau 10%, eu îl trimit la Andrei să câștige el bani. Că nu Da. Nu, eu zic dacă mă ocup eu. Chiar îi caut, chiar îi caut mașina omului. Îți dai seama. Așa, și acum, mai nou, am făcut un curs de bucătărie, vreau să activez în domeniul ăsta și mă tot pregătesc. Ok. Și în același timp am pornit un proiect pe imobiliare împreună cu Carmen. Ce proiecte? Ia. Uite, mie mi-a plăcut mereu să decorez design interior. Dar ca să faci chestia asta, îți trebuia cumva, într-adevăr, un buget. Și până acum n-am investit în așa ceva. Și acum am zis, cu niște bani puși deoparte, ia să facem noi o investiție Da. inteligentă, Da. dar o investiție în care simțeam eu că pot să-mi pun și sufletul. Că eu nu pot să văd doar bani. Adică e ok, banii te susțin în viață. Dar dacă nu ai și pasiune în ceea ce faci, nu funcționează la nesfârșit. Asta e părerea mea. Da. Și atunci am zis, hai să facem o chestie comună. Cumpărăm un apartament împreună. E mic, are doar o cameră, un dormitor și un living, dar îl facem așa de fain. Deci două camere. Mă rog, da, eu zic o cameră... Un bedroom. Da, Așa, un bedroom, e da. Internațională, Zici o mă, iartă-mă. Zici o cameră și nu-l mai vinde. Are două, are și balcon. Da. One bedroom apartment. Da. Așa. Exact. Așa. Și vreau să-l fac în așa fel încât să-mi satisfacă mie nevoile dacă aș sta acolo. Și eu sunt genul de persoană care am nevoie de toate lucrurile. Așa că o să fie super dotat. În primul rând o să fie... Roz, tot. Nu. Vreau să fac o paranteză, că vreau să-l fac în așa fel încât un weekend să ne să stăm noi acolo. Da, nu-l mai vindem. Nu mai vine. Ne Da. place prețul, dar nu mai... Vrem să-l decorăm. Eu vreau să mă ocup de partea asta, îmi place foarte mult și colaborez cu cu arhitecta care s-a ocupat și de apartamentul nostru, că am rămas relații foarte bune. Și după aceea, intenția noastră este să-l vindem, evident, dar să-l vindem complet utilat și mobilat. În primă fază poate dăm în chirie și apoi scopul e să-l vindem. Vedem, da, nu știu. Da, că se dezvoltă foarte bine zona aia. Și un proiect nou în care până acum n-am activat pentru că n-a fost nevoie de un buget de investiție și sunt foarte fericită că am făcut asta, simt așa că m-am uns pe suflet, că am trecut la alt nivel pentru că e frumos și în online, dar proiectul ăsta o să continue cumva și în online. Aș vrea cumva să nu mai depindă totul de, nu știu, m-am săturat un pic de ideea asta de, nu știu, de ceea ce am făcut până acum. E un pic... Am ajuns la o saturație și eu. Și vreau să schimb sau să transform, nu neapărat să schimb, că nu vreau să renunț la nimic, dar vreau să transform segmentul ăsta. Să meargă pe altă nișă, cumva. Da, să deschid un alt orizont. Ce Da. chestie. O să ne batem pe treaba asta. Sau putem colabora. Sau putem colabora. concurență, e clar. Sau putem colabora, de Eu ce îți nu? dau ponturile mele, toaletale și colaborăm. Și uite, așa ieșim noi mai bine. Da. Da. Ce chestie. Da. Da. Ce frumos. Da. Foarte frumos, bravo. Da. E un proiect foarte interesant. Și eu și soția mea lucrăm la asta. Serios? E ceva frumos și implică o Astăzi îi familie trimiteam, acum. uite aici putem să luăm, aici, uite acolo, așa, uite. Dar vreți să le vindeți mobilat sau doar... Da, eu am alt plan, dar nu o să-l povestesc până când nu e gata. Bine, Bun, bravo. foarte bine faci. Al nostru sper să fie gata într-o lună, două. De asta cumpărat, și povestim. înțeleg, nu? Da, practic acum e gata planul, am și pus buget deoparte să se poată întâmpla cât mai repede lucrurile. Nu cred că o lună, două, pentru că, realistic vorbind, suntem în octombrie, Da, nu vine depinde imediat de noi. vacanța, mobila, când ai comandă minim 2-3 luni, tot cu vacanța de iarnă, eu zic că undeva
la sfârșitul lui ianuarie, începutul lui februarie. Am făcut și un cont de Instagram pentru asta în care sperăm noi să fie cât mai multe proiecte, de genul să nu fie doar primul și ultimul, dacă nu ne mutăm noi cumva acolo. Deci o să fie mic, o să fie foarte fain. Și o să le postăm acolo toate proiectele. Și cine știe în ce o să se dezvolte situația asta. Mie îmi place partea estetică, evident, dar cumva pot îmbina frumosul cu utilul. Foarte cool. Da. Bravo. Foarte bine. Mulțumim frumos, doamne. Știu, m-am închinat cu limba. Am închinat cu limba. Ce mai trebuie să și râdem, nu? Păi nu râdem noi de ce? Râdem, cum să nu? Am o rubrică pe care oamenii o apreciază foarte mult atunci când suntem la vorba lui Jorge. Se numește La nebine sau la greu? La nebine sau la greu? Bun. Adică la rău. Da, trebuie să alegeți una din variante să explicați de ce. Bun. Carmen Grebenișan și Alex Militaru sau Carmen și Alex Militaru? La nebine sau la greu? Ce ați prefera? Carmen, să nu poți tu auzi sau să nu poată Alex vedea? Tu zici. Of. Ajutor. Zi de mine, ce? Că și eu tot de tine Măi, zic. eu cred că există în ziua de azi tehnologie destul de bună ca să pot auzi chiar dacă nu aud. Cu tehnologie pot să rezolv această problemă, așa că să nu pot eu Nu o auzi. lua așa, omul te întreabă dacă n-auzi sau nu vezi. Nu, sau dacă nu vezi tu. Sau dacă nu văd eu, clar, deci nu există că semi-văd sau semi-auzi. Nu. Nu auzi și eu nu văd. Eu nu aud, dar îmi pun aparat. Ok, aleg chestia asta, să nu aud, dar după mă descurc eu, stați niștiți, adică nu rămân surdă. Cred că am Nu greșit rămâne aici, așa. trebuia să pun să nu poți vorbi. Aici era greu, Aici era, da, acum mi-am dat seama, vezi, trebuia să scriu... Dar există și acolo aparat. Există, Da, acum, există. O căruță de bani, dar există. Am văzut o chestie și la un bărbat acum din state și îi făcuseră, nu văzuse, nu știu, 30 de ani. Și îi făcuseră copiii cadou, nu știu ce ochelari, o groază de bani. $70,000. Nu sper că nu vorbesc prostii, da. Nu vedea color. Nu vedea color, exact. Da, nu vedea color. Și când și-a pus ochelarii aia, deci nu-i venea să crede. Era a stat așa vreo jumătate de oră și după aia îți dai seama, Bine, era vizibil emoționat. Atunci să nu vezi tu. Să nu văd eu color. Să nu vezi tu color. Da. Mai era un video tot așa pe Instagram cu el aude pentru prima dată și își pune aparatul auditiv, wow, aude ea și aude, wow, aude el, incredibil și ea începe taca, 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 Și scoate aparatul. Lasă. Da. La nebine sau la greu? Amândoi aici, da? Da. Să nu poți să bei alcool niciodată sau să scadă părul? Cui? Păi unul sau altul. Nu, Bă, la nu, fel, stai. nu contează, nu Tot- contează, la fiecare în parte. Bine. Eu am Deci mai zi o dată, să nu poți să bei niciodată alcool Sau să scadă părul. să nu poți să... Mie să-mi cadă părul, că la bărbați oricum cade. La un moment dat nu mi-aș dori, Dacă dar și nu dacă cade, cade, pică. nu sunt primul. Știi? Eu sunt ok și fără alcool, adică am rezistat în Survivor. Da. E clar. Alex? La un moment dat tot de la alcool. Da. Dar lasă-mă alcoolul Da, și să asta e rămână drept. părul. Dar ce vrem, Mie îmi mă? place părul ăsta. Da, bine, dar bere mai bei la 60 de ani, că ce să faci? Fără Fără alcool. păr. Fără alcool. Fără păr și cu alcool în mână. Fără alcool, fără păr. Deci tu zici să... Clar, să nu-ți la alcool. Deci se pune problema. Eu, Doamne, iartă-mă, eu mă și văd cheală. Dar tu, treaba ta. Vezi tu. Lasă-mă Dacă- că... Treaba ta, vezi tu. Vezi tu numai. Vezi tu după. De-le notăm. Bagă notează 2 ani și păstrează părul. Da. 2 indici. La nebine sau la greu? Să râgăi din greșeală la o întâlnire importantă sau să te ignore soțul sau soția 3 zile? O să râgâi, dar ce, Doamne, iartă-mă. M-am și scăpat de mult, nu e o problemă. M-am scuzat, m-am scăpat. În timp ce vorbeam, e mai rău, e foarte rău. Cred că e cel mai rău lucru care poate să se Ceva ce ai întâmple. făcut. Dar cred că am băut apă minerală, nu știu. Cred că în ultima vreme tot beau. Ok. Și în timp ce Apă vorbeam, minerală și un mic. a ieșit. Da. Da. Și o
o ridice. Că era de tot. Măcar n-am băut bere. Da. Am băut apă minerală după mici. Nu, adevărul e că s-a întâmplat și a fost foarte Dar și la mine jenant. s-a mai întâmplat, mă, și la examenul ăla mi s-a întâmplat. De Sincer. ce vorbeai oral? Da, chiar aveam oral și până aia mâncasem shawarma dimineața, înainte de examen cu vreo oră, am băut o doză de cola și la examen, a dat un pic pe afară. Se mai întâmplă ce vrei. Informația, da. Păi da. Dar la fete e mai rău, 10 Alex. știi prea mult. Da, și Da, în la timp, fete e mai rău, La fete e rău și un mai ales pic că... mai rău. Ok, te poți abține, dar în momentul în care vorbești și iese, în timp ce spui, e foarte rău. Ai. Da. Dar nu ați preferat să te ignore sau... Nu, e rău, că ignoratul e rău. Păi partea aia mai era ignor sau să răgâi? Nu mai știi întrebarea. Ba da. Păi și eu ce am zis? Că, aș prefera să râgâi. Da. Păi asta am zis și Dar cu eu. ignoratul nu ne înțelegem. Acum mi-ai pus altfel problema de păream prost. Nu, mă, nu e nimeni. Doar Nu, o să ziceam că Fii atent, da. aia era altă variantă. Cu ignoratul nu ne prea înțelegem noi. Adică nu ne prea place să fim ignorați. Nu. Nu stați nicio seară. Nu vă culcați niciodată supărați. Nu, și dacă Nu. ne supărăm, dar după aia ne vorbim, nu prea putem să stăm. Odată am încercat o chestie asta, dar mi-a fost foarte greu. Cred că în ăștia 3 ani de când am dormit sub același acoperiș. Legal. Da, legal. Nu știu dacă am dormit 3 nopți. Fără plapumă. Nu, dar 3 nopți, unul într-o cameră și celălalt în altă cameră. Da. Și odată că a fost, nu mai știu, Alina, pe la noi. Da. Și eu uneori când mai lucrez, mai stau. Da. Drăguț. M-ați convins. La nebine sau la greu? Să alergi maratonul întreg, 42 de kilometri, asta e, nu? Sau să speli WC-urile din Gara de Nord? Câte-s? Să alerg maratonul. Bă, eu spăl și WC-uri, sincer. Mă bag la treburile murdare, n-am treabă. Dar, sincer, să alerg gata, nu mă vezi niciodată. Eu aș alerga, dacă aș trece de 3 km, sigur m-aș duce până în 42 după aia. Da. Dar, Nu. sincer, aș prefera să pot să alerg. Să pot, aș prefera și eu să pot, dar nu pot. Păi bine, să-l alerg. Dar oricum, toate WC-urile alea de la Gara de Nord nu există. Nu mai termin. Mai degrabă mori acolo decât la maraton. Sincer. Bă, eu sunt ok și cu spălatul. WC-ul îmi pun mască, îmi pun o piesă și fac treaba. Pui căștile în urechi? Da, n-am. E Leștele terapeutic pe să nas? faci curat. Da. E terapeutic. Da, chiar e terapeutic. Da, dar la tine acasă. Nu la Gara de Nord. Nu, eu am ales, eu știu că nu pot să alerg niciodată atâta și nici nu vreau să mă bag la așa ceva. Deși ar trebui să semăn cu tata, Da, care are 2 spline și a fost atlet de performanță. da. E Și a fibra. descoperit că are 2 spline. Cum așa? O anomalie. La Turin, nu știu. A alergat foarte bine și la un fel de control, nu știu ce fel de control, cred că o ecografie abdominală sau ceva, nu știu. A descoperit că are 2 spline, târziu. La un EKG. Dar reușea să reziste mult mai mult. L-a alergat. Da, ci că intra a doua splină în funcțiune în momentul în care obosea prima. Interesantă chestie. Wow. Da. Și acum în Grecia. Și eu aleg să spăl WC-urile, nu să aleg. Să alerg. Dar nu știi. Ba da. Acum în Grecia alerga mistrețul. Da, noaptea la 12. Noaptea. Ne-am trezit eram aproape de o pădure și în curtea complexului mai intra câte un mistreț, câte o vulpe și s-a enervat rău de tot în a 3-a noapte. Ia stai mă așa, că te Și a luat șlapul. A luat șlapul și alerga mistrețul prin curte. Și asta e adevărat. Wow. Da. Mistrețul, ai 2 spline, este. Am vrut să-l filmez, dar nici nu l-am prins pe cameră. Da. Se mișca prea repede. Dacă ți-a nearătat totul. 62 e născut. Nu, în 60. 61 e mama, 62, da. Da. Da, e mai mare cu un an mama. Nu Deci știu. aproape Are 60. 59. Nu, are 62. 61. 61. A 61 făcut cred acum. că e, Da. Da. 61. Spuneți în comentarii câți ani credeți că are tatăl lui Carmen. N-am știu dacă am făcut calculul bine. 61. Dacă pe cum a făcut 60. Da, așa e. Și e diferență de un an între ei. Da, dar e foarte fit, așa, foarte slăbuț și suplu. De la splină. Foarte interesant. N-am mai auzit asta până acum. Da. Da. Care intra a doua splină. Bă, tu îți dai Da. seama cum era... A doua turbină. Intra turbina a doua. Bam! Rachetă era omul. îți dai În seama? pachet. N-am mai restat la un podcast niciodată și e terapie. Da. Doamne. La nebine sau la greu? Să te alerge ursul pe pârtie sau să te trezească mascații la 5 dimineața? Să mă alerge ursul. Eu o să mă trezească mascații, zic sincer.
Adică nu știu, sunt oameni. Măcar nu mușcă. Nu mai suntem la fel. Să muște că ăla de... Nu știu, dar urs mi-e frică. Am o frică foarte mare de chestia asta. Noi mai facem drumeții și mă mai sperie Alex. Dar știi cum e cu sperietura asta, că nu o să funcționeze la sfârșit. Ca Zice, ursul, vine ursul. lupul, știi? Da, Dar eu chiar am o frică, pentru că am mai văzut niște clipuri cu niște oameni pe pâte și că era ursul în spate. Și am zis, Doamne ferește, cea mai Bine, mare. erau pe schiuri oamenii, adică chiar se opreau, îl filmau și după aia îi dădeau, știi? Da, era în spatele lor și alerga. Îți dai seama. Da. O mișcare știu, e- greșită și... Asta da. O frică mare, adică de mascat scap cu viață. Dar de urs, sincer. Scap cu viață, dar nu mai scap după aia de băieți. De unde te duc mascații? Eu prefer mascații. Bine. Eu prefer ursul. Deci, încă un indiciu. Încă un indiciu, da. Doamne, cât am râs. Să mai iei o mască. Bun. La nebine sau la greu? Da. Bă, că vă place, e interesant, nu? Da. Am râs cu lacrimi. Să plângi la toate filmele, indiferent de film, sau să nu poți învăța limba engleză? Să plâng la toate filmele. Să? Aoleu, la toate. La Să plâng, toate, să mă, plâng, să să plâng, plâng. să plâng. Toate. Dar ne uităm la seriale, nu ne mai uităm la film. Și am găsit portița. Da. Tot film serial. Da, film serial. Mă uit la podcasturi. Da, nu, e clar că engleza... Da, clar, să plângi la toate filmele. Măcar plângem împreună. Da, exact. La asta suntem de asta, da. acord. Deci nu vă stabiliți cine plânge și cine știe engleză, nu? Nu, Nu. Deci amândoi Amândoi plângem. plângem. Da. să fie treaba. Să fie cu Nu, lacrimi. vezi, cu task-urile, nu vor să delege niciuna. Nu, aici nu. Cine plânge, cine știe engleză. Da, bun, frumos. Uite, asta nu mai e la nebine sau la greu, dar e foarte interesantă. Ia. Fiți atenți, lăsați un comentariu. Să mănânci orice și să nu te îngrași sau să Asta. fii miliardar? Să mănânc orice, să nu mă graș, că banii fac eu după. Păi stai, că acum s-ar... Zici? Nu, dar acum s-ar Zici că cu pune... banii ai Dar face- acum depinde, știi, dacă sunt mai multe punctulețe de alea. Să fii miliardar și să arăți cum arăți acum, Sau să te îngrași sau foarte să tare. te îngrași foarte tare. Nu, să nu mai poți slăbi, să fii miliardar, să nu mai poți slăbi, sau să... Nu. Normal, așa cum... Eu să mănânc orice, dar să nu mă îngraș, clar. Pentru mine asta e că eu știu să fac bani, dacă e nevoie. Adică mă descurc în viață, n-am o problemă. Mă, da, dar și să fii miliardar așa dintr-o dată Fii atent, dar poate fi greu, știi, dar ne că combinăm. nu poți să duci... Sună rău, îți dai seama. Ce să faci cu atâția bani? Mă, să știi că... Tu o să fii miliardar și eu nu mă îngraș. Deci Puțină disciplină, mă, ce aveți? Nu sunteți în stare să fiți disciplinați, să nu mai Nu. mâncați? Bă, ba da, să știi, chiar... Eu încerc să zic ceva, ia, mă trage în jos. Eu zic adevărul. Mergem, suntem pe pană. Dar e Da. greuț cu mâncare la noi. Suntem gurmanzi. Suntem gurmanzi un pic, dar uite, eu de 2 săptămâni așa chiar m-am reglat un pic și chiar nici n-am mai băut. Da, și te-am și supus la un test foarte mare. Am mers în Kaufland și am luat cumpărături numai sănătoase și am ajuns la raftul cu Cu dulciuri, cu chestii. Ea oricum are o Boromir. problemă cu zahăr Asta mi-e ce-mi place și foarte cu mult boromirul, zona da. acolo. Și n-am mai putut. Deși am știut că nu e ok, l-am luat, era un cupcake așa micuț, o brioșică mică și am uitat la Alex a zis, și a plecat de acolo, a plecat la alt raion, La detergenți. la hârtie, la role de hârtie La hârtie igienică. igienică. Da. Și l-am luat, l-am desfăcut, nici n-am gândit-o prea mult, că știam că mai bine să nu o gândesc. Am mâncat-o și m-am întâlnit cu Alex după 2 minute și a zis, ai mâncat este? Și am zis, și a fost bună, a zis, foarte. Dar el a rezistat, a avut metoda lui, eu nu. Mă, ce-i drept, eu cu zahărul așa, dacă chiar mi-am propus să mă țin de o dietă, să zicem, sau de mâncat mai sănătos, nu mă atrag dulciurile în niciun caz. Mai degrabă pot să, nu știu, poftez la o mizerie de asta, gen un burger, o pizza, o... Da, la shawarma Adică, nu prea, la nu prea shawarma. reziști. În direcția aia mă duc. Așa urma nu prea reziști. Nu, I-a zis asta e direct. greu, da. Nu, Dar chiar nu. eu cu dulciurile mă pac ceva. Eu am avut așa, când am ajuns în București, prima oară, cred că eram în clasa 10-a, și am mers la o șaormerie de pe aici, vestită. Am zis că nu se poate așa ceva. Ai zis toate brandurile astăzi aici. În podcast nu zici șaurmerie. Acum unde? La Dristor, unde să mergi? La Dristor. Mamă, îți dai seama ce... Mai scutit de treaba asta, îți dai seama. Da. Bine, până trecem la următoarea întrebare, vreau să vă pun O altă întrebarea de la Figa, de la sponsor, pentru că Ia, Da, ia Figa... să vedem. ia vezi, noroc. Noroc. Chiar bun, mă.
E bun, nu? Da, chiar da. Care este noul sortiment lansat de Figa? Figa cu cocos? Figa light? Figa cu mentă sau figa cu căpșuni? Eu sper să fie asta light. Bravo, La mă! fel! Nici nu Bravo. știam. Nici eu nu Bravo. știam, Nici eu am și jur. răspuns la fel. Jinx. Oh, ce frumos. Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Serios? Eu o iau acasă. Ia uite. Frigiderul e plin, poți să te servești cu duretul. Da. Ia uite că nu știam. Da, nici De eu nu asta dau de știam. picior. Știi Am că energizat. Cristina, când ne-am întâlnit ultima oară cu ea, tot... Da, ia-și cumpăra. Figa. Nu știam ce e. Sincer, e prima oară când gust, da. Opa. E bun, da. Chiar foarte bun. Mă bucur, puteți să luați. Senza pentru zucchero, nu are acasă. zahăr. De aia Puteți e să... N-are- Uite că a venit soția mea. Bună. Bună! Spune și să cu soția mea n-ați cunoscut-o până acum. Alex, îmi pare bine. Mai vine din când în când așa. Când, Da, noi ne-am cunoscut atunci înainte de Da. Survivor, da. Da. când Da. și cu Alex ai vorbit la telefon, da. Și eu am vorbit cu Alex la telefon după A sunat Survivor. tot Survivor-ul. Da, Doamne, acum mi-am adus aminte că uitasem. Da. 45 de minute, de-abia ieșisem de la Survivor și 45 de minute m-a ținut la telefon. Oh. Da. Dragul de el. Bă, Hai, ce mai drept, da. zi. Cu toți am vorbit și cu Ștefania când a ieșit Ștefi ultima, erau deja 5 luni. Mamă. Bă, 5 ore am stat cu ea la telefon. Nu-mi venea să cred. După aia când a ieșit Carmen, deja tot ce îmi zicea ea, eu Știa. știam. Ce chestie. Știi că îmi povestise. De fapt am stat, prima oară am stat 5 ore, 5 ore și ceva cu Ștefi. Deci și mi-am după aia, scăpat bine. Da. Da, e și bine. Da, tu chiar ai scăpat bine. Cu Camara am vorbit iarăși mult. Da? Cred că camera a vorbit cu tine. Da, acolo e, nu știu, cred că vă bateți. Acolo, Da. rolul de... Deci, e clar, să mănânci orice și să nu te îngrași. Pentru mine asta e. Eu vreau să fiu miliardar. Să fie bine, vreau să fiu premier. Da. Și tu te combini cu el. Eu mă complac cu poziția lui. Eu sunt ok cu el așa. În continuare. Da. În continuarea relației. Da, frumos, bine. Era previzibil, zic eu. Eu mă așteptam să zici că nu vrei să te îngrași. Da, Că tu ai avut-o și o traumă. Dar ce care e problema? Dar eu oricum mă țin de treaba. Adică nu o să mai ajung niciodată în punctul în care am fost. Da. De asta sunt convins 100%. Am avut 126 de kg. A fost Și acum cât ai? Acum am vreo 102. 20. 124. Nu, am 102 kg, am avut și 86, doar Aia pe că asta, erai am avut o operație la spate și n-am putut să mă mai țin la fel, știi? Și atunci mi s-a stricat și flow cu alimentația, nu prea s-a mai legat. Cunosc cum e cu operațiile, că acolo Da, nu mai efectiv. poți să fii activ, nu mai poți să... Da. Am avut, gândește că 8 luni de recuperare după operație în care stăteam doar în bazin și apa, nu știu cum sunt restul, dar eu după ce not îmi vine adică mănânc de 3 ori. Nu, dar mănânc de 3 ori mai mult, asta e clar. Și atunci m-am îngreșat. De ce te... La hernie am avut ghinionul să am un antrenor care nu prea știa ce face și, mă rog, eu fiind gras încă de mic, la sală m-am rupt tare, la fitness. Wow! Da, era un antrenor care nu mă punea să fac niciodată încălzirea, începeam antrenamentul așa dintr-o dată, greutate destul de mare pentru mine și mi s-au tasat discurile destul de repede și doctorul când mi-a văzut remeneu mi-a zis că m-a întrebat direct dacă ai schiat vreodată sau practici sportul ăsta și mi-a zis da, de ce? Să nu mai schiezi niciodată. N-am înțeles prea bine atunci ce a vrut să spună, fiind gras, mie mi-era mult mai ușor în clăpari să nu stau pe tibie. Mi-era mult mai ușor să stau în spate, știi? Și acolo mi s-au dus discurile și mai tare. Și acum, în 3 luni ăsta a reușit să mă bage în criză de, nu mai simțeam piciorul drept. Efectiv mă duceam la clinică de recuperare, așa conduceam, singur pe spate, prima săptămână, după aia mi-am dat seama că nu sunt de mers în mașină și mă duceam cu Uber-ul, doar să-mi dea o siringă, o să-mi fac o injecție să mă simt mai bine. Pentru 2-3 ore. Și ulterior, după 3 luni de chin și alcoxia și toate cele, m-am operat. Wow! Da. Da, și asta câți ani ai avut atunci? 20? Păi la 24. Da, de Destul de tânăr. Cumva a fost și noroc, pentru că altfel te recuperezi la o vârstă mai fragedă, știi?
Una este să te recuperezi la 50 de ani, după operație alta e la 24. Eu, relativ, într-un an am fost foarte bine, doar că la drumuri mai lungi de 6 ore, 8 ore, trebuia să mai opresc și mă durea spatele, adică mă resimțeam. A doua zi încă mă durea un pic. Gata, e ok. Mai bine. Lasă-l mă să se vaite mă și el. E ok acum. E ok, care veni la sală, poate să facă de Nu, toate. acum chiar fac bine, doar că, na. De schiat nu s-a apucat încă, dar noi vrem. Noi vrem, dar nici nu mai sunt așa neapărat curios să mai intru iar într-o stare de genul. Cu toate că la câte lucruri știu acum și câtă încălzire îmi fac înainte, nu cred că ar mai fi neapărat o problemă. Adică altfel văd lucrurile acum. Mai zici tu. Mai zici tu, mai zici tu. La nebine sau la greu? Să locuiești pe o insulă pustie doar cu persoana iubită sau să nu poți avea niciodată o relație stabilă? Următoarea întrebare. Uite că asta e destul de grea, pentru că noi avem viață socială și e foarte important să ai o viață socială. Da. Dar totuși, cred că nici nu știu. Mă crezi? Eu aș merge sincer pe a doua. La cum suntem noi ca oameni, cred că așa am supraviețuit. Care era a doua? A doua era aia, să nu ai niciodată o relație, dar... Stabilă. Da. Dar, până la urmă, Nu mai mănânci șorbă. Nu, dar sunt... e o întrebare grea, sincer. E o întrebare grea, dar sunt realist, cumva, știi? E Din posibil punctul să nostru de ajungi, vedere. Cred că, efectiv, o iei razna, mă, să stai doar cu un om pe o insulă. Da, dar și să ajungi singur la bătrânețe. Da, nu știu. E dificil. Dar poate... Tăiați. O relație, te referi între un bărbat și o femeie, nu? O relație stabilă. Că dacă nu, poți să ai prieteni mulți. Și ok. O relație stabilă poate să fie și între două femei și între doi bărbați. Nu, mă refer... Da, ok. Da, suntem în 2023, într-adevăr. Asta sunat. Nu, mă referam la ideea de cuplu, nu la ideea de cuplu, prietenie. Da. Cuplu. Cred că așa legea asta cu relații Dar instabile. cred că a fost, nu neapărat în 2023, cred că a fost de când lumea și pământul, dar Nu, suntem în 2023, nu mai pot să mă rezum la asta, că înainte nu se discutau lucrurile astea așa, dar acum, da, Asta ai e dreptate. singura diferență, exact. Da, adică erau mereu. Doar nu se discutau. deci clar fără relație pentru viața socială. Nu pot să cred, nu mă așteptam niciodată la răspunsul ăsta. Da, dar suntem de acord la asta. Da. La subiectul ăsta. Adevărul e că dacă ai prieteni buni, niciodată nu o să fii singur. Și în același timp poți să experimentezi să ai mai multe relații. Nu e o problemă, nu ești singur neapărat, doar că nu e una singură. Uite, la asta m-am gândit că poți să ai mai multe relații, dar stabile. Nu e stabile, da. Da. Deci tot nu ești singur. Bine, la bătrânețe s-ar putea să ajungi singur, dar și atunci ție o relație nu e stabilă, mai tot așa cu bătrânicile la azil. L-ai văzut pe ăla cu două neveste? Nu. Dar știu de ele, femeile, adică stau amândouă cu el în casă. În România e legal. Da, nu, e din România ce ai. Dar n-are cum. Între ghilimele neveste. Nu sunt... Bine, cu una a fost la primar și cu alta nu. Dar tot amândouă în casă. Sunt nevestele lui și stau de vreo 22 de ani. Una a făcut 3 copii și alta 3 copii. Și a zis omul că nu poate altfel, efectiv, nu poate. Sărac. Și ele pot? Ele stau înțeles de, dacă nebunul e nebun, nu poate, fără ele. L-au iubit mult, îți dai seama. Na, relații instabile. Da. Păi dacă nu poate omul. Dar bine, mă, pe și ăia toți arabii ăia, cu 4 neveste, 5 neveste, 6 neveste. Pe altă poveste și ăsta o fi Eu știu povestea de acolo, nu e chiar așa rău tot timpul. tot timpul. Ia povestește nici nu. Păi mie mi-a zis, fostul meu prieten, a fost jumătate arab și când l-am vizitat pe tatăl său în Dubai, care este iordanian, mi-a povestit un pic despre situația asta și a zis că de cele mai multe ori treaba asta s-a creat din trecut, în momentul în care mulți bărbați au pierit în lupte și au rămas multe femei neajutorate. Și atunci, nu știu dacă și acum e așa, dar au ales să ajute femeile și atunci își luau mai multe soții. Și toate trăiau în aceeași casă, dar le oferea absolut tot. Adică aveau grijă de femeile acelea. Femeile ofereau un copil și ele se înțelegeau. Și de multe ori, din câte înțeleg și în momentul de față, se întâmplă la fel. Nu toată lumea practică asta acum. Nu știu dacă se mai practică de fapt, dar mi-a zis că nu e chiar așa cum e stigmatizată de către lumea care nu știe situația asta. Adică a fost mai degrabă să le ajute. Ăsta a fost scopul. Acum De la asta unii s-a pornit. de la asta s-a pornit. La nebine sau la greu? Să găsești rochia de mireasă ruptă toată în ziua anunții sau să nu vină nașii la biserică? Să nu vină nașii. Ce
vină rochia. Să nu vină naș și să aibă rochia, să fie totul bine. Să fie totul bine. Să fie totul Da, bine. adevărul e că un naș găsești. mai găsești pe loc, Da, că nu e o problemă. chiar găsești. Da, într-adevăr, să fie rochia ruptă, fai de capul meu, cred că săracul Alex n-ar vrea să mă vadă așa A nervoasă. slăbi imediat la 88 de kg. Instant. Da, aș rămâne și fără costum. Bun. Asta ar duce și costumul de mire. Da, clar. N-aș îi găsești, nu știu, iei pe cineva de acolo. N-aș vrea naș. N-aș vrea. Așa. Da. Clar, Cu rochia nașul, trebuie te să fie. înțelegi? Îi pup mâna lui nașul? Da. Noi încă nu suntem căsătoriți. Nu sunteți căsătoriți? Nu La suntem biserică religios. religios nu suntem. Nu sunteți religios. Urmează. Nu încă, da. Da. Am așteptat un moment potrivit. Eu m-am mărtat cu Alex civil doar și a fost în perioada de pandemie. Și am zis că vreau să așteptăm să facem o nuntă ca lumea. Da, exact. Dar nașii sunt Alina Ceușan Da, cu... da. Raul, da. Cu Raul. Exact. Și rămân aceeași naș. Da, nu se schimbă. Nu se schimbă. Da, Deci să vină nași. Vezi că nu e. Opa, de-aia am zis că... Dorm cu rochia pe mine și cu alarme pe roche dacă vine cineva să o rupă. Da. Da. E, mai sexy. Pijama, party. Și ultima întrebare de la nebine sau la greu. Să te trezești într-o dimineață și să nu mai fie nimeni pe planetă în afară de tine A doua. Exact. sau să te confunde mereu socrii cu fostul sau fosta. A doua. Nu am o problemă. Nu sunt geloasă. Să mă confunde non-stop să-mi zic altul. Nu știu ce să zic sincer. Da, ce doamne. Până la urmă, noi doi să fim ok. Dar nu știu, merg pe mâna ei. Ai pe mâna ei, mamă, cum a sunat asta, Nu Părasul mare. Dar eu clar n-aș vrea să fiu singură pe planeta asta. Alex, tu vrei să fiu singur? Ce doamne? Nu, tocmai. Nu. De-aia am zis că merg pe Adică mâna ei. Marius. Da? Da. Victor. Nu vezi că el chiar e Marius. Te cheamă și Marius? Da. Serios. Da, Nu știu. Nu știam, mă jur, nu știam. Da, militarul Marius Alexandru. Mamă, ce conectează. Da. Te cheamă și Marius? Da. N-am găsit chestia asta pe net. Da. Practic îl cheamă Alexandru, cu câs. Da. Wow. Nu e Alex. Da, Alex e mai ușor să îl strigi lumea. Deci te cheamă și Mamă, cum Da. Da. Eu am crezut că știi și că de asta Nu, ai zis. creepy. Da, și eu am crezut Ziceam că așa un știu. nume la întâmplare. Un nume, știi că numele nașpa sunt de obicei la întâmplare. Da. Marius, Ion, Gheorghe. Cum? Păi și pe mine mă cheamă Ion. Nu. Da. Da, foarte tare. Aveți și voi o poveste foarte interesantă. Da, momente grele? Toată ziua. Toată ziua, toată vara. Nu, au fost și momente Cel grele, mai ca greu în moment orice din viața relație. ta care a fost? De când sunt cu Carmen sau În general. Bă, un moment greu în viața mea, să știi că a fost și ăla cu operația. Adică Nu, chiar... emoțional mai Sau degrabă. emoțional. Pe bine, apoi și emoțional mi-a dat-o. Pentru că mă gândeam că, bă, la 24 de ani, pe bune, am așa hernie, m-am operat, nu știam ce se întâmplă, ce nu se întâmplă, cum mai revin, ce o să pot să mai fac. Adică chiar credeam că o să am un handicap de la o vârstă destul de fragedă. Și am trecut greu peste. Am și mers la psiholog ulterior pentru treaba asta, știi? Dar mi-am revenit. Apoi a mai fost un moment, dacă vrei să îl zic, momentul când am aflat că sunt adoptat și iar ăla a fost cel mai greu moment. Da. La asta mă refeream, că era emoțional. Emoțional Îl știam, dar ăsta n-am e, permis știi? să zic nimic dacă Da. nu spunea el. Wow. Dar la ce vârstă ai aflat? Bă, am aflat la 18 ani, destul de târziu. Nu mi-am dat seama, poate, cred că nici n-am vrut. De fapt, eu mai auzisem prin liceu de la diferiți oameni, stânga, dreapta, răutăți, știi? Adoptatule, nu știu ce, nu știu cum. I-am întrebat, ai mei nu au crezut că e neapărat momentul oportun și potrivit să-mi zică la vârsta aia că da, așa e, sau uite ce s-a întâmplat, frumos, să-mi spună toată povestea și în fine, am aflat târziu dintr-o prostie și atunci mi-a fost un pic mai greu să, nu știu cum, să le pun pe toate cap la cap. Era nasol că îți tot vine trecutul, știi? Și îți dai seama se schimbă cumva totul, toată fosta aia interacțiune cu toate persoanele, încep să-ți dai seama de, nu știu, de pur și simplu discuții și de vorbe spuse, știi? Și le vezi altfel. Să analizezi tot ce era în spate și te gândești oare asta a avut vreo legătură cu faptul ăsta, știi? Lucruri de genul. Da, încep să devii paranoic. Probabil. Da, dar ușor am trecut și peste asta. Ulterior, la psiholog, povestindu-i toate lucrurile astea, mi-a spus că
treaba asta cu spatele e posibil să fie într-adevăr Somatizat. fizic, dar totul să fie somatizat și să fi strâns atât de multe lucruri în, nu știu, Greutăți, în da, suflet, da, încât a trebuit să se rupă undeva. Știi? Dacă la scurt timp după asta, cred că ai avut și... Nu chiar scurt timp, că erau deja 5 ani, 6 ani. Wow. Și îți cunoști părinții? Părinții biologici nu. Părinții adoptivi cunosc. Chiar foarte bine. Nu, mă, dacă ai reușit n-ai intrat în contact cu ei deloc? Nu, chiar nu. Am mai întrebat-o pe maică mea la un moment dat dacă știe ceva de ei. Tatăl nu știe nimeni sub nicio formă de atunci, de mult. Nu mai știe nimeni de el. Și maică mea biologică, tot așa, am înțeles că nu a vrut să-și asume niciun fel sarcina și, mă rog, are familie, copil. Mă rog, nici eu n-am fost interesat, ca să înțelegi, prea tare. Doar am pus niște întrebări așa să știu și eu. Ok. Da. Wow. Da. Da. E mult de procesat. Și eu câteodată când stau și tot mă gândesc, bă, dar ce viață am. Da. Da, mie mi se pare foarte uimitoare puterea lui de a trece peste. Eu mereu m-am pus în locul lui sau persoanei de care sunt atașată și eu nu cred că aș fi putut să... Adică nu știu cum aș fi trecut, dar cred că aș fi fost nu devastată, dar... Într-un fel sau altul treci, știi? Contează știu. Da, cum, cât de tare cum ți e le Carmen, ascunzi. ea că vrea să știe adevărul acolo. Da. Cum e ea Da. focusată să știe. Da, adevărul e că pentru mine a fost sensibil mereu că se atingea subiectul ăsta, că nu știam cum să-l iau și știam că e un subiect ciudat și dureros și... Băi, mi-a fost greu, până la o vârstă. Nu știu, până cu 3-4 ani era... Nu că mi-era greu, doar că eu ascundeam întotdeauna emoția aia și nu-mi dădeam seama cum o ascund, știi? După aia când am început să merg deja treptat și constant la psiholog, mi-am dat seama și cum o ascund și tot felul meu de a face glume, știi? Și de a fi... Că nu-s bufonul grupului, dar întotdeauna am avut masca asta cumva, știi? Să nu pară că sufăr. Cumva sufeream în mine, dar fără să știu, știi? Ai dat-o pe Caterinca. Da. Exact, era totul, am dat-o pe Caterinca și mi-am dat seama de lucrurile astea. Acum chiar nu am nicio treabă și nu te gândi că eram de la distrus, că practic e cel mai bun lucru ce mi s-a întâmplat. Doar că asta m-a deranjat cel mai tare, situațiile care îmi veneau în cap și le derulam și nu înțelegeam de unde și cum veneau anumite vorbe spuse de oameni apropiați, de familie, mă rog. Și apoi le-ai conectat. Și apoi ți se leagă în cap, știi? Și durează procesul ăsta până când îl înțelegi. Chiar durează ceva. Da, uite, ai zis o chestie acum involuntar, că ai zis, ai făcut o afirmație care mi-am dat seama că a ieșit fără să o gândești. Că până la urmă s-a întâmplat cel mai bun lucru. Da. Da, Da. ar putea să aibă o altă traiectorie situația lui. Pe chiar putea să aibă o altă traiectorie, știi? Și n-am spus-o involuntar. Adică ai spus-o inconștient, fără să o gândești. Ai spus-o... normal, clar. Da. Că asta simți, că cel mai bun lucru ăsta a fost Ăsta a pentru fost, tine. normal. Ce tare. Normal. Acum mi s-a făcut și pe de Da. Mai stau așa, mă mai gândesc câteodată. Te mai gândești, nu? Da, îți dai seama, n-ai cum. Te gândești toată viața, că asta e interesant. Cu cât crești, parcă acum încep să fii mai curios, dar nu curios că mai face vreo nebunie. Probabil că părinții mei, asta a fost frica lor atunci când era mică. Bă, poate dacă îi spunem ăsta fuge de acasă, pleacă, cine știe. Eram și o fire de asta mai răzvrătită, știi? Adică, făceam tâmpenii. S-au gândit mult la lucrul ăsta. Acum am curiozitatea asta să văd așa de unde mă trag de, înțelegi? Da, să știi rădăcina. Să știu rădăcina, nu că aș face ceva în direcția asta. Da, păi până la urmă cam despre asta Despre e vorba. asta e vorba, știi? Să-ți vezi neamul, exact. de unde te tragi. Exact. Să vezi de unde îți vin reacțiile. Asta începe să fie interesant, știi? Da, păi la un moment dat poate că o să vrei să cunoști persoana Da. pe care puteai să o strigi mamă, dar n-ai apucat, n-ai avut șansa. Am avut altă șansă. Mai bună. Da. Păi nu, în sensul că în sensul ăsta, nu că... Da, adevărul e că eu fierbeam de curiozitate în mine și mă tot țineam și nu știam Mă așteptam să zică ea că ea e mai... Zis, nu cred că e ok, nu e inoportun să zic așa ceva, nu e normal și asta Acum totuși... știi că e prima oară când, de fapt, Ai zis o asta. să vadă lumea pe bune treaba asta. n-a Nu, zis asta cred că nu niciodată. știa nimeni.
Eu nu-mi permit să spun lucrurile astea, este alegerea lui mereu și n-a zis-o niciodată până acum în mod public și e alegerea lui. Ce tare. Da. I'm speechless. Da. Da. Este un subiect, dar Dar am stat cu oameni de vorbă și mi-au povestit viața lor și când le asculți altora viețile, nu-ți vine să crezi. Tu zici că, bă, ești bine. Ești bine, Da, da? da. Bine. Deci, nu știu, niște faze și niște lucruri. Doamne, mi se pare incredibil. Da, sunt unii care trăiesc chiar niște drame. Da, incredibil, nu știu. Și atunci stai și te gândești, bă, dar stai, bă, un pic că tu ești bine, tată. Deci tu ești bine, bine, știi? Cumva asta e interesant în viața asta, că, na, dacă te uiți în jos, ai impresia că, bă, ce nașpa sunt, că nu știu ce, dar dacă te uiți în sus, nu, era invers. am vrut să zic, dar am zis, Nu. eu, Alex, Da, în fine, nici nu mai Eu mă zic. gândeam, Nu, să stai că exact. învățăm I-am ceva luat. nou. Da, te uiți în jos. Era vorba lui Dem Rădulescu la un moment dat, când spunea că, Doamne, dacă mă uit în sus și, nu știu, vreau să ajung acolo și e drumul atât de greu, în fine, și apoi când te uiți în jos și vezi pe alții cât de amărâți sunt, zic, Doamne, ce bine e aici unde sunt. Are o vorbă de asta celebră, nu mai țin minte exact 100%. E bine cu Noi are. toți Dați-o am arăt. înțeles ce ai Da, vrut da, să da, zici. am înțeles. În fine, bun. Păi, până la urmă, recunoștința, nu? Nu, mă, dar Nu, dar ce, Dumnezeu, acum nu știm toate vorbele astea, dar parcă am auzit-o și eu, e clar, și am înțeles ce vreau să zici. Da, eu știam Da. pe aia, cu când îi văd pe alții Prind curaj. de prost sunt în mijloc. Da. Eminescu sau cine este pe asta, nu? Creangă? Creangă, da. Enciclopedia mea. Hai că știm și noi Am aici. văzut acum, e o pagină pe Instagram, nu știu, Vice ceva, și am văzut, au găsit poezii de ale lui Eminescu. Da? Unde? Dar dă-alea, nu știu, toate, De nepublicate. da, nepublicate. Serios? Și bă, deci nu știu ce poezie aveau aia, nu-ți venea să crezi, mari poeți ai României. Adică, Nu știu, dă-alea cu... Hai, lasă că o să căutăm Da. și o să căutăm și o să citim. Să vedeți ce scriu oamenii. Da. artă, fac artă. Artă, da. Au făcut. Au făcut. Au făcut de toate. Da. Și tu, Carmen, cel mai greu moment din viața ta? Cel mai greu moment din viața mea, probabil, nu probabil, cu siguranță îl știu, adică e... Uite, când l-a întrebat asta pe el, nu mi-a venit, dar în momentul în care m-a întrebat pe mine, acum mi-a venit instant. A fost când am aflat că tata are o tumoare canceroasă. A fost cu siguranță momentul care m-a traumatizat tare de tot, adică m-a destabilizat. Eu fiind atunci încă un copil, mă pot numi, chiar dacă eram în adolescență. Și am aflat târziu, adică cu o zi înainte să se opereze, pentru că n-a zis la nimeni. Mama mea deja era plecată deja din țară și tata s-a îmbolnăvit tocmai din cauza faptului că eram stresați cu partea financiară. De asta plecase și mama. Ni s-a dus business-ul, spre deosebire de socrii noștri. La noi a picat în criza aia din 2007 7. 2008, a atunci, fost, 2007, 2007, da. Și a fost, destul de devastat. Tata a rămas cu împrumuturi, cu probleme și cred că l-a afectat destul de tare. N-a putut să mănânce prea bine, mânca o dată pe zi și prost și, a fost afectat colonul destul de tare. Și oricum n-am crezut. Adică prima reacție a fost că nu e adevărat. Adică nu credeam oricum. Mi se părea că nu e chiar așa. Mă rog, mama plângea la telefon, bunica mea dramatiza și mai tare, care este mama lui. Ai zis că erai Aveam adolescent. 17-18, atunci înainte să dau bacul. Wow. Da. Și nu prea reușeam să înțeleg ce se întâmplă. Nu voiam. Reușeam dacă mă Am dar în nu minte voiam. acum cum aleargă el mistrețul. Da. Ai zis tu mai devreme, tu îți dai seama Asta cum zic, e? da. Da. Că mă și gândeam, zic, uite cum aleargă mistrețul acum. Da. Da. A avut putere de vindecare. Are, tata chiar are o putere Și e foarte curios mare. omul, adică singur s-a tratat. Da. Nu a acceptat... A început o cură cu citostatice, dar în momentul în care îl vedeam acasă că nu mai poate să umble, adică pica de pe picioare și se îngălbenise, avea tenul foarte galben, nu știu, un galben palid, dar galben, o tentă galbenă, și cădea de pe picioare când vorbea cu mine sau amețea. În momentul ăla eu vedeam negru în fața ochilor, adică nu, e foarte greu să expun sentimentul ăsta pentru că nu știu ce mă acapara, un sentiment de anxietate atât de profundă. E ca și când te dai pe roller coaster și simți fluturașii ăștia în stomac, dar de data asta erau de rău, adică simțeam un gol în stomac și vedeam negru. Și nu puteam să discut deschis cu el despre asta. Nu puteam să zic, ești bine, ce ți-a mai zis doctorii? Evitam, ca și cum, dacă el îmi zicea că se simte rău, eu ziceam,
Ok, bine, și fugeam în cameră, adică nu puteam să dezvolt subiectul ăsta, era prea greu pentru mine, mult prea greu și în sinea mea îl evitam, nu mă gândeam la asta, încercam să evit și abia așteptam să plec de acasă la facultate să nu mai văd situația asta, chit că putea să decurgă destul de prost. Adică voiam să fug, asta e adevărul, voiam să fug. Am simțit nevoia să fug și în mintea mea și în realitate, doar ca să nu mă lovesc de ceva foarte rău, pentru că nu știam cum să gestionez răul la momentul ăla. Era prea mult stres, o emoție mult prea puternică și nici nu eram chiar copil, adică totuși aveam aproape 18 ani. Dar, și hormonii la mine își făceau de cap și am simțit foarte intens. Și prima oară în viața mea când am simțit că sunt în pragul leșinului a fost când l-am vizitat a doua zi la spital și când l-am văzut bandajat și vorbea așa lent și nu știu, e foarte greu să-l vezi pe tatăl tău așa, pentru că tata de obicei e stâlpul. De obicei, nu știu, la mine așa a fost. Persoana în care eu am cea mai mare încredere că poate să susțină totul. Emoțional, financiar, fizic, tot. Adică tata duce. Și în momentul ăla pe care am văzut pe tata că nu mai poate să ducă, era să pic de pe picioare la propriu. Și n-am știut ce înseamnă leșinul până atunci. N-am știut ce mi se întâmplă și l-am văzut. Și am zis, ești bine? Da. Și am zis cred că nu mai aud bine. Mi s-au înfundat urechile, am văzut negru în fața ochilor și am zis că nu mai pot să văd, nu văd bine. Și am ieșit repede din salon, mi-au dat apă, spirit, eu nu știam că eram pe cale să leșin, dar mi-a zis, ce senzație ai? Și mi-a zis că s-ar putea să leșin și a zis, nu, eu nu leșin, nu știu să leșin. Nu știam ce înseamnă asta. N-am leșinat, că m-am ținut foarte tare, că nu înțelegeam ce mi se întâmplă. Și după aceea, la scurt timp, am plecat de acasă, la facultate. Și tot așa am încercat să evit subiectul ăsta, să mă gândesc la el. Mama tot îmi zicea, mama era plecată, sună-l pe taică, vezi cum e. Și am zis, bine, dar nu voiam să-l sun doar ca să nu aflu ceva rău. Până la urmă îl sunam, că totuși aveam frica asta. Era ok, am făcut citostaticele, la un moment dat s-a oprit din citostatice pentru că a zis că se simte prea rău. Și a zis că simte că îi fac mai mult rău decât bine. Și a zis că el decide să oprească citostaticele și o să meargă pe un tratament naturist pe care l-a găsit el din America. Nici nu știu, n-am întrebat prea mult că nu voiam să aflu în detaliu. Nu voiam să mă afund în subiectul ăsta prea mult. Și am zis, ok, am încredere în tine și acum e bine. Nu a recidivat, dar nici nu și-a mai făcut analizele. Abia acum și le-a făcut după mult timp. Și a insistat și m-am făcut analizele că ăsta s-ar putea să recidiveze și a zis, mai tare mă stresează gândul de a-mi face analizele și prefer să fiu eu relaxat. Și eu cred că a avut și noroc că, adevărul că după genul ăsta de situații cam trebuie să-ți faci analizele și abia acum și le-a făcut și tot e ok și are o viață mult mai relaxată decât nu mai are business-ul. Ei sunt angajați în Londra, adică ei nu au business-ul sau așa. Noi nu avem o situație financiară extraordinară. Mă rog, părinții mei, eu între timp am reușit să mă stabilizez singură și dacă e ceva pot să-i ajut eu oricând. Dar ei acum sunt mult mai ok, mult mai fericiți. Mult mai fericit. Nici nu se compară. Tata e relaxat, în fiecare seară își pune o bere și povestește, nu are nicio treabă. E un alt om, am început să-l cunosc mai bine acum, pentru că în copilărie nu reușeam să-l văd atât de relaxat. Și acum am dat seama că, ce om fain și câte știe și discut cu el și cu Alex și a stat cu noi odată, noi am stat și am băut la Alex acasă, a stat cu noi până dimineața la 7 și a povestit. Toți au mers să doarmă, ai lui s-au și trezit între timp și s-au uitat la noi și a zis, tot aici sunteți. Și a zis, tata, păi de ce să mă culc? Dacă tot i-am prins la povești și pe ăștia doi, hai să mai discutăm ceva. Da, eu mai stai și când era ea la Survivor. Da. Cu taică-su că a fost prin țară. E foarte deschis. Asta până dimineața. La 5-6 tot am vorbit. Asta vreau să zic că nu e angajat taică-tu. Mă rog, adică nu are business. Nu accept acest lucru. Da. E self... Employed. Exact. În fine, ideea e că și-au pierdut business-ul și e mult mai relaxat de atunci. Da. Deși a fost tragic atunci și eu am simțit stresul ăsta, de asta am și simțit nevoia să fac ceva pe cont propriu, să nu îi stresez ei, să încerce să mă susțină. Și m-au susținut financiar până aproape când am terminat facultatea, după aceea n-a mai fost nevoie. Da. Dar acum, adevărul că a rămas o traumă în mine și o mică, nu e o frică, dar mă gândesc tot timpul ce ușor poți să pierzi oamenii dragi până atunci nu-i prețuiam, nu-i băgam în seamă prea mult, că fiind adolescent nu prea... Nimeni nu prea... Fetele sunt diferite, fetele sunt mai... Nu, eu eram foarte băiețoasă. Eram băiețoasă și rebelă și plecam de acasă și nu prea stăteam deloc. Abia așteptam să plec de acasă. Doar să fiu singură, să-mi fac de cap. Asta a fost și la mine. Chiar abia așteptam să plec de acasă în perioada aia. Și am fost foarte fericită că m-am mutat de acasă. Eram cea mai fericită că sunt singură, cu Alina și fac ce vreau. Dar asta a rămas în inima mea. Dar în momentul în care îl văd pe tata acum zâmbind și n-are nicio treabă și nu e stresat, sunt foarte norocoasă că a trecut peste.
Ce noroc. Asta e, între ghilimele noroc. Da. Eu îl văd ca pe simțit noroc, el, să da. știi. A fost o lecție, o chestie prin care trebuia probabil să trecem toți ca să evoluăm, să trecem la alt nivel, să vedem altfel lucrurile, dar cu siguranță rezultatul a fost unul fericit până la urmă, chiar dacă a fost greu. Da. Și ce e interesant e că și taică mi-a avut aceeași problemă ca al taică-so. Aceeași operație. Wow. Da. Da. Exact aceeași operație pe colon. Mamă, Exact copy-paste. Da. Fantastic. Da, exact. Mai E mult de la domeniul de activitate însă. Da, păi nu e. Chiar, crede-mă că alimentația ca alimentația, dar la un moment dat stresul în stomacul ți-l perforează. Primul. Depinde unde somatizezi. Da, depinde unde somatizezi tu ca om, dar în general la intestin lucrează. La stomac. La stomac. ulcer, mă rog, probleme Exact. de genul. Dar uite încă o chestie interesantă acum, dacă tot ai expus tu situația asta ta. O treabă interesantă pe care am regăsit-o la amândoi, faptul că diferența a fost, cumva s-au echilibrat lucrurile. Diferența între noi a fost că ai lui au încercat să facă copii mult timp și n-au reușit. Și tocmai din cauza asta au ajuns aici. Și ai mei au încercat la fel, vreo 10 ani, și până la urmă au reușit. Dar noi ne-am pierdut business-ul. Și cumva a fost chestia asta, că ei au reușit pe zona asta, dar n-au reușit pe o parte și noi am reușit pe cealaltă parte. Și acum ne-am întâlnit noi, care într-o oarecare măsură ne seamănă poveștile, din anumite puncte de vedere. Și mie mi s-a părut oricum incredibil că când am început așa să le punem cap la cap, știi? Da. Și eu semăn foarte tare cu bunica său. Gen, nu știu, o să-ți arăt o poză. Da, știu că și eu mai glumesc, mai serios, zic bunicul. Dar semăn cu el la modul înălțime. Da, statură, tot. Statură, fața cumva. Da. Da, e interesant. Foarte interesant, sincer. Da, chiar e. Și când am aflat povestea asta și am întrebat, dar ce s-a întâmplat? Și am zis, da, uite, și ai mei au încercat să facă 10 ani de zile copii. 10 ani mi-am luat tratamente și n-a reușit. Și că ai mei erau căsătoriți de la 20 și un pic de ani, dar la 31 m-a făcut. Da. Și cred că asta ne-a conectat și mai mult. Am zis că nu ne-am întâlnit întâmplător. Absolut. Da. La ce povești aveți? Da. Dar noi suntem foarte fericiți, chiar dacă acum ne-am povestit traumele, noi de fel trecem cu ușurință peste probleme, pentru că, nu știu, Alex are așa o putere să mă facă să râd în orice moment care este prost, de altfel, mă face să râd și când nu trebuie. Ideea e că nici nu le băgăm neapărat sub preș, știi? Le consumăm atunci, că durează o oră, 2, 3, nu știu, habar n-am, vorbim, stăm un pic, dar o rezolvăm și apoi, nu știu, nu mai există subiectul ăla, nu te mai întorci. Nu ți-a scos niciodată ochii, Carmen, nu? Acum nu vezi că am venit așa. Dimineața port patch-ul, da? Exact. Da, e. Se mai scoți ochii, eu când îi aud pe aia că noi nu ne-am certat, noi suntem perfecți, noi taci din gură. Taci din gură că nu e așa. Cred că la un dat poți să ajungi la un anumit nivel în care tolerezi ușor. Poți ajunge la un moment dat când ori nu mai aude unul, ori nu mai simte, ori nu mai vede, da, ori nu poate să vorbească vreunul. Atunci, știi? Da, sau când ajungi să nu mai... când știi ce sau să nu-ți mai pese neapărat, știi? Poate fi și asta. Nu, ideea e că începi să tolerezi mai ușor lucrurile, să înțelegi de ce se întâmplă și nu mai ai foc la orice. Cred că celălalt să fie mai atent la ce te enervează pe tine. Da, exact. Să nu se repete aceeași problemă identic. Da. Deci 2 ani, domnul Alex. Da. Marius. 18 luni. 18 luni până apoi pălăria pe ușă. Și-au pe cal. Da, avem treabă, avem nuntă de făcut, curnie religioasă, avem botez. Deci, să vină nașii. Să vină nașii, așa, și faceți frumos. Aia se poartă acum. Și curnie religioasă și botez în același timp și asta, adică se poartă. Da. Eu țin și la banii voștri ca să nu... Nu, nașii anunțau neapărat, că am văzut că... Nașa, am crezut că zici nașa, ceva. Nu, nașii anunțau că am văzut că cresc ăștia taxele pe darul de nuntă, 70%. Ce? Da, vor să pun acum. 70% pe darul de nuntă. Păi și din ce mai plătești Păi dar darul ăla e deja impozitat. Cum da? Îl impozitezi, dar tu deja ai plătit pe banii tăi, adică... N-auzi, deci se dă... Le-a dat prin cap acum mai nou să facă o lege ca de la anul dacă trece de plen și de ce trebuie să treacă. Doamne. Cu ce faci banii pe care îi strângi tu la nuntă. Vine lumea, ți pune în plic. Sau ți trimite pe Revolut cum să faci acum. Sau în fine,
vor ei să-ți ia 70%. Te trimit pe Revolut bani la nuntă? Bă, Noi am mai noi am mai pus bani pe pus pe Revolut. Revolut? Da, Ce serios. să mai- Nu ne-am dus, am uitat să luăm și plicul și Se vede și la cine e. și banii, da. Da, Și am se zis, vede. ok, bine. Așa nu se ratează. Așa nu se rade, nu știu, de la cine e ăsta? N-ai cum Da. ia. Ia uite cât de puțin au pus, ia, cine să ăștia? Nu scrie pe plic. Ah, Da. Da. cine o fi? Așa e pe Revolut se vede. E și nu mai treabă. ușor. Nu-i E treabă mai cu Revolut. sustenabil. Nu mai folosim plicuri. Adică na. Da. Dar după aia, nu știu, pare o nuntă frumoasă, are vreun invitat de seamă. Te îmbeți un pic, îi dai banii, îi dai din darul lui, nu mai bine îi pui pe Revolut. Să nu te apuci să dai dedicații la nuntă, știi? Da. Asta ar mai trebui. QR codul de la Revolut pe acordeon. Da, jur că... Hero tag-ul să-l... Dar știi că e ăla cu acordeonul pe centru vechi. Și are și Revolut. Da, acceptă Are pe și Revolut, Revolut. da, Da. Pune să-și, învață-l să-și punteze hero tag-ul, să-l pună acolo. Pac. da. De ce nu? Scaneze repede. Pac. Eu... Așa aș face dacă... Da. Dragilor, a fost o deosebită plăcere să vă am la vorba lui Jorge Din aici. partea noastră. Și din partea noastră. Chiar m-am distrat cu voi, chiar am râs mult. Sper că și cei care s-au uitat am reușit să bine dispuneți voi cu starea voastră de spirit. Înțeleg ce e la voi acasă. O hăhăială maximă. Da. Exact. Și ne dorim și noi toți ceilalți să avem și noi așa bună dispoziție ca voi în fiecare zi și să trecem lucrurile cu bucurie așa și... Bă, să știi că și eu le doresc la fel. Să fie lucrurile ca la noi. Da. Adevărul Da. e că din punctul de vedere sunt norocoasă. Da. La noi chiar nu prea trece așa o zi fără să râdem. Păi Măcar da, o dată. Da. Chiar nu trece, nu? Păi na, Nu, chiar nu trece. Nu există. Da, nu. Tu mănânci cât vrei și nu Și te nu mă îngrași și el miliardar. Normal că râdem. Da, corect. Da. Vă mulțumesc că ați fost la vorba lui Jorge. Mulțumim și Cu noi. drag. Dragilor, știți ce aveți de făcut? Dați un comentariu, un like, un share, trimite prietenilor acest video. Uite ce frumos Andrețe și Nu, că mi-ai de zis la să dau biserică jos. asta, nu? Ce? De la biserică, nu? Cu QR code, da. De la părintele. Preasfințit. Asta mă, că astea de la biserică sunt frumoase. Da. Dragilor, vă pupăm și vă îmbrățișez capul sus, nasul jos.